Oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate. Suntem din nou împreună, pentru că din nou se întâmplă acum 2 milioane dintre români, dintre noi, cei care muncim aici. Nu pot să vorbesc eu, să vorbești și tu în cască. Deci, repet, 2 milioane de oameni suferă de diabet. Am rămas absolut consternat astăzi, documentând emisiunea cât am putut și eu și știind ce invitați de marcă am aflat, repet, cu stupoare, că mai mult de o zecime dintre cei rămași pe acelea pe acasă, adică 18 milioane de suflete, suferă de diabet. Am aflat iarăși cu stupoare că odată la 7 secunde, dacă numeri din 7 în 7, moare un om de diabet pe planetă. Din 7 în 7 secunde. Și am zis, wow, asta trebuie să fie pornirea, tristă e adevărat, dar reală, într-o emisiune în care discutăm despre cum ne săpăm groapa cu dinții. Când mama, Dumnezeu să o odihnească, îmi spunea, băi, Dorule, ai grijă ce mănânci, că îți vei săpa groapa cu dinții, spuneam că e o metaforă de țară la mine acolo unde am crescut. Nu, nu era așa. Am constatat cu vârsta că mama, Dumnezeu să o odihnească, chiar avea dreptate. Dacă nu știm, nu înțelegem și mai ales nu educăm pe ei de vin după noi ce să mănânce, chiar ne săpăm groapa cu dinții. Olivia Ster, jurnalist și nu numai jurnalist, să rămână Olivia. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Cu drag, mulțumesc că ai acceptat-o. Olivia Ster este nu doar cel care poartă steagul în România în a informa corect, complet și să ajute oamenii să decidă ce fac cu copiii în programele de vaccinare, nu este doar atât, este și un om, am vrut să zic o femeie, nu, un om care, ca om, a dat tuturor celor din jur, începând cu cei 2 copii și terminând cu cine vreți voi, pildă și educație în ceea ce înseamnă a te feri de lucrurile rele, de boli și de alea prin hrană. Profesor Dr. Paul Chirilă. Cu respect, domnule profesor. Doamne ajută. Reprezintă tagma celor care, cu multă cunoaștere și aplecare, se îndreaptă către popor sub diverse forme, fie prin Fundația Creștină Irina, fie prin profesia pe care o are, se îndreaptă cu pilde și cu educație. Mi-a făcut un cadou minunat la începutul emisiunii, îl arăt la cameră, 10 reguli de bază de aur pentru a evita cancerul. Foarte tare, da, aceasta este. Da, uite, la camera 2, o și vedeți, da? Deci sunt câteva reguli elementare de aur pe care profesorul Chirilă le consideră sfinte în ceea ce privește evitarea oncologiei ca ramură a medicinei. Domnul profesor, am greșit când am spus că necunoașterea face ca omul să sape groapa cu dinții? E adevărat. Ignoranța se plătește scump. Și culmea că de cele mai multe ori nu e considerată un păcat. Vreau să vă întreb cum ați începe dumneavoastră emisiunea dacă ați fi moderator, iar eu cu Olivia am fi invitații dumneavoastră. Aș vrea să jucăm emisiunea asta așa. Dumneavoastră să o moderați, intrăm în dialog. Nu uitați, stimați telespectatori, că pe ecran, în partea stângă a ecranului, aveți 2 numere de telefon, le puteți folosi. Știți foarte bine regula jocului în emisiunea asta. Emisiunea vă stă la dispoziție. Sunați și dacă domnul profesor Chirilă, dacă Olivia Ster, dacă eu, cu modestele mele cunoștințe, vă putem ajuta, cu tot dragul, de-aia facem emisiunea. Deci, domnul moderator, da, profesor, doctor, cum ați conduce emisiunea ca cei de acasă să rămână după aceste 2 ore aproape cu ceva? Păi, prima dată aș vrea să aflăm până când a mâncat omul corect în istorie. Până când nu putea să mănânce doar corect. Adică? Și acest an a fost anul 1833. Fix. Fix. De ce? În acel an s-a descoperit unul din cele mai monstruoase alimente, răspunzător cam de 1/3 din bolile de pe fața Pământului. Se cheamă zahăr rafinat. Acum ce am băut o cafea și am pus un pliculeț de zahăr, acum un sfert de oră. Următorul dezastru. 1833 zahărul. Zahăr. Moartea. Adică moartea. Adică da, zahăr n-avem voie deloc? Deloc. Deloc? Deloc. Dacă e cazul, mai spun o dată. Deloc. Foarte tare. Și o să și explicăm de ce. Vă rog. Al doilea dezastru în alimentația omului a apărut vreo 50 de ani mai târziu. Când un francez, n-a avut el ce face, cred, a descoperit tehnologia făinii albe. Al treilea dezastru a fost doar vreo 10 ani mai târziu, când niște nemți, de data asta, nu avem nimic cu națiunile europene, au pus niște săruri de azot în pământ și au văzut că plantele își dublează volumul, greutatea, și au zis, am dat lovitura. Culturi
mari, cu prețuri mici. Auziți ei că foamea va fi stârpită de pe fața pământului ca să semene puțin și a umanitar, așa. Nici până în ziua de azi nu s-a stârpit foamea de pe fața pământului. În schimb, aceste săruri nitrice care se toarnă în Europa 28 de milioane de tone pe an sunt cele care, așa, primii 2-3 factori oncogeni în lume. Cei care... Păi stați un pic, domnul profesor, că dacă n-ar fi substanțele astea, producția la hectar ar fi atât de mică încât n-ar ține 7 miliarde de guri. Și așa sunt copii care mor de foame pe planetă. Da, am auzit argumentul acesta, dar am și citit studii care demonstrează că nu e adevărat. Că s-ar putea hrăni planeta foarte bine. Și mai vin ei și cu exemple concrete, cam cât unt se aruncă în mare, cât așa, ca să nu scadă prețul la un moment dat. Deci, foarte documentat, nu se confirmă. Asta e un motiv al celor care pun. Și, sigur, plantele crescând nefiresc, stimulate masiv, imunitatea lor s-a prăbușit. Și imediat a apărut a patra catastrofă în lume, care se cheamă insecticide. Și numai între anii 1930 și 1945 au trebuit să se înmulțească de câteva sute de ori formulele că insectele se obișnuiau și nu mai puteau fi stăpânite. Deci s-a intrat într-un cerc vicios. De ce are România, doamna Ste, domnule profesor, de ce a ajuns România la cifra absolut halucinantă de peste 2 milioane de diabetici? Un record nedorit la nivelul Europei, doar Turcia ne bate ca incidență. Și asta, hai să o luăm așa, de ce am ajuns aici? Până o să vă întreb ce trebuie făcut 2-3 pași, așa cum mi-ați dat mie 10 reguli de aur să evităm cancerul. Hai să spunem celor de acasă, mai ales celor care au copii sau vor avea copii, cum să facem în așa fel încât nivelul incidenței acestei boli cumplite, să moară un om la 7 secunde, nu-i dă colea, nu e o boală oarecare, să scadă. Păi, Europa și America mai mult decât Europa, America consumă 55 de kilograme de zahăr pe cap de locuitor pe an. Deci ar fi cam un sac și ceva. Da, Europa consumă ceva mai puțin, vreo 40. Dar să nu uităm că românul iubește foarte mult pâinea albă. E o mândrie din a mânca pâine albă. Eu am exemplu în familie, nepoții mei, am vrut să le ducem pâine integrală bio la școală și unii părinții colegilor lor s-au revoltat. Au spus, nu, noi vrem pâine albă. Ce caută pâinea asta? Ce e în neregulă cu pâinea albă? Păi are glucide rafinate ca și zahărul și efectele ei sunt ceva mai mici ca ale zahărului, dar de același tip. Negative vorbesc. Adică dumneavoastră acum le spuneți românilor că pâinea albă, care este de fapt aliment de bază la poporul ăsta necăjit, e o tragedie? Mare. Sunt studii, nu că afirm eu. Sunt studii, am citat și într-o carte a mea, abuzul de pâine albă, de exemplu, favorizează un procent mai mare de cancere de sigmoid decât cei care nu mănâncă pâine albă. Ce facem, doamna Ste, că e plină piața de pâine albă? Pâinea de care vorbește domnul profesor nu prea se mai găsește din copilăria dumitale și din tinerețea mea. Pâinea neagră, pâinea intermediară, aia mai închisă la culoare. Ce facem? Eu personal nu mănânc pâine, dar ai mei, toți ai casei, da, eu nu mănânc pâine, dar ai mei mănâncă și așa că le fac acasă, cumpăr făină integrală și le fac... Încă n-am învățat să fac pâine cu maia, dar urmează. Deocamdată sunt nevoită să folosesc drâjdia despre care domnul profesor... Cu ce înlocuiți pâinea acasă, dumneavoastră personal? Eu personal nu mănânc pâine, că nici nu simt nevoia de așa ceva. De 10 ani mă preocupă subiectul ăsta referitor la sănătate și astea sunt câteva din cărțile care m-au ajutat pe mine să renunț la obiceiurile proaste despre care nici măcar nu aveam habar că sunt atât de proaste. Și una dintre ele care vine în sprijinul afirmațiilor domnului profesor, Alimente care ucid creierul, o carte scrisă de un profesor, doctor, David Perlmutter, neurolog, și care spune că marea problemă cu cerealele, zahărul și ceilalți carbohidrați nu este că
declanșează diabet, pentru că să zicem că diabetul este o boală care poate fi ținută în frâu. Foarte mulți dintre bolnavii cu care eu am vorbit de diabet spun că supraviețuiesc, ba chiar conviețuiesc foarte pașnic cu această boală, dar marea catastrofă este efectul pe care îl au carbohidrații asupra creierului. Și David Perlmutter citează o grămadă de studii științifice care dovedesc faptul că acești carbohidrați atacă până la urmă creierul și dau boli foarte grave, gen Alzheimer, demență senilă și așa mai departe. Deci sunt corelate diabetul cu bolile... sunt bune, informarea e bună. Întrebarea pragmatică e ce facem dacă luăm normal, ca fiind corect ce spune domn profesor, dacă pâinea albă e o problemă, dacă făina e o problemă, făina albă e o problemă, dacă zahărul e moartea. Da. Ce facem? Pentru că, de exemplu, copiii din România acestui început de secol 21 se hrănesc cu zahăr în diverse surse de alimentație, în principal dulciurile, cantități uriașe. Și numai dulciuri. Nu e vorba numai de dulciuri. Și ce facem? În toate semi-preparatele există. E o problemă de educație până la urmă. Păi, stați un pic, educația cu ce... Adică educația îi spui așa, nu mănânci aia, și cu ce înlocuiești? Cu miere. Cu nu, profesor, ca să mănânci miere, trebuie să ai bani să o cumperi. Acum, eu sunt avocatul ăluia sărac de pe stradă care, într-o proporție covârșitoare, populează România. Oameni cu bani puțini. Cum să-i spui românului care îi rup vai mama lui în fund și n-are bani să-și dea copilul la școală, înlocuiește zahărul cu mierea, când el n-are bani nici de zahăr, da, păi de miere. Bine, nu înlocuim cu miere, e adevărat, mierea este un aliment, dar fructele dulci sunt un substitut foarte bun. Eu de aceeași problemă m-am lovit încercând să-i conving pe copiii mei, care sunt încă mici și nu pot să apelez la rațiunea lor, apelez la factorul emoțional și am încercat să-i conving să schimbe, știu, preferințele pentru tot ce e dulce sau îndulcit nenatural cu fructe. Și am mers pentru că acest apetit pentru dulce se dovedește că dispare pur și simplu atunci când mănânci un măr. Și vreau să spun că pe piață, eu fac de exemplu piața în Matache. Pe piață chiar și acum și până în vară aproape se vor găsi mere la 2 lei kilogramul. Ionatan, absolut delicioase, parfumate, pârcuite și foarte ieftine. Da, domnul profesor. Urmează a 5-a catastrofă. După insecticide. După insecticide, care sunt aditivi. Aici o să ne oprim un pic mai mult. Păi, coloranți, potențiatori, aditivi. Da, poate reușește cineva să ne explice de ce benzoatul de sodiu se pune numai în băuturile răcoritoare din România, iar în restul Europei se pune sorbat de potasiu. Care e diferența și care sunt efectele? Păi benzoatul de sodiu e trecut pe o listă neagră canerigenă, iar sorbatul de potasiu nu e trecut pe această listă. Și nici nu este. Și de ce românii îl folosesc, deși știu că e periculos, iar străinii nu îl folosesc? E mai ieftin sau care e problema? Nu știu diferența de preț, dar românii îl folosesc pentru că statul român permite să se folosească. În Europa e interzis? E prohibit total. Foarte tare. Mai spuneți o dată, care e substanța interzisă și care e substanța permisă? Că eu chiar nu mi-am putut imagina. Benzoatul de sodiu, deci se găsește în toate carbogazoasele astea de... Din România. Din România? Da. Sorbatul de potasiu în carbogazoasele din restul Europei. Între ele fiind diferența ca de la cer la pământ în ceea ce înseamnă incidența cancerului. Exact. Păi și de ce statul român face chestia asta? Chemați odată în locul nostru aici. Nu, statul român de ce permite? Că de ce fac ăia la fabrică? Eu sunt surprins complet. Da, da. Doamna Ster, cum comentați? Păi sunt foarte multe lucruri pe care eu nu le înțeleg în ce privește deciziile luate de stat. De exemplu, nu înțeleg de ce este sarea iodată și eu asta ar putea domnul profesor, pentru că este autorul unei cărți care se ocupă aproape exclusiv de acest subiect, să ne explice ce caută acel iod în sare și ce probleme de tiroidă dă acel iod. De exemplu, nu mai înțeleg ce caută fluorul în apă, nu mai înțeleg o grămadă de lucruri pe care deciziile luate la nivel guvernamental care nu se... Știți că am făcut un profesor pe vremuri niște emisiuni cu sarea iodată și mi-am pus în cap jumate din experții României care au zis că sunt vai de mama mea și că nu mă pricep, să lasă biochimiștii, să lasă specialiștii. Nu e așa. Trebuia să-i întrebați de ce nu există nicăieri în lume o asemenea lege. Doar în România? Doar în România. Ca sarea să conține iod? Nu.
ca sarea în mod obligatoriu pentru toată populația să conțină iod. De ce? Trebuie să fie o logică. E mai scumpă, mai... Adică le aduce un beneficiu financiar sau pur și simplu ne omoară cu zile, cu bună știință? Că nu înțeleg. Păi, să vă spun povestea ei. Vă rog frumos, povestea serii iodate. Am fost foarte implicat în asta, da? Vă ascult. Deci, și m-am ciocnit de guvernanți la vremea aceea. Când a apărut hotărârea de guvern, am scris un articol în baza unei cercetări amănunțite și am aflat că în 3 locuri din lume s-a mai făcut experimentul ăsta. Cu iodul în sare. Cu iodul în sare. Și a fost odată pe un cătun prin Brazilia, pe o școală prin Grecia și pe un mic orășel din Australia. Asta arată istoria medicinei. Și după 3 ani a fost suprimată iodarea pentru că au apărut niște modificări patologice în colectivitatea respectivă. A doua zi a năvălit așa numitul Sanepid peste mine, mi-a tras o amendă. Și am ce? Că de ce am scris? Bine, nu s-au legat de asta, dar m-a chemat ministerul la ordin și o directoare de minister mi-a spus: te previn să nu mai scrii încă o dată împotriva acestei hotărâri de guvern, că o să îți dau o hârtie la Colegiul Medicilor să nu mai poți vorbi în public. Asta era anul 92. Sigur că nu m-a intimidat chestia asta, aveam oarecare antrenament cu ei. Și eu am scris în acest studiu că dacă se menține hotărârea de guvern, pe baza experienței celorlalți 3, că va crește incidența cancerului de tiroidă, va crește alergia la iod, iar hipotiroidia pe care au motivat ei că o vor eradica nu va fi influențată. După 4 ani sau 5 ani am refăcut statistica bolilor de tiroidă din România pe cifre oficiale și s-a confirmat exact asta. Cancerul de tiroid a crescut de 2 ori în România, hipertiroidia bazedovo a crescut de 5,6 ori, iar hipotiroidia care ei... Doar de la introducerea prin efectul legii a iodului în sare. Exact, din anul acela plus 4 ani, 5 ani. Și hipotiroidia n-a fost influențată. Pentru că ei au marșat la motivația hotărârii de guvern pe acest lucru. Dom'le, poporul român este hipotiroidian, noi introducând iod în sare, vom vindeca această boală, o vom eradica. Practic a dovedit că n-au eradicat-o deloc, n-a fost influențată deloc. De câte ori m-am combătut cu ei emisiuni de televiziune și asta, îi întrebam de ce dați această hotărâre, că n-are logică. Și îmi răspundeau: păi poporul român este hipotiroidian. Tu nu știi chestia asta? Când m-am dus la statistica oficială, am aflat că în România sunt 10.000 de hipotiroidieni. Adică nimic. Adică nu poți să iodezi un popor de 19 milioane pentru că există 10.000 de bolnavi de tiroid. Și care, după părerea, acum sincer, domn profesor, după părerea noastră, după ani de muncă și de luptă cu ei, în spatele acestei decizii trebuie să fie o logică. Ori câștigă bani, ori au afaceri care țin de iod, ori are unul vreo fabrică de iod și trebuie să o bage iodul în sare. Adică unde e șpilul? S-ar putea să înțelegeți după ce vă spun continuarea. Vă rog. 30 de secunde durează. Vă rog. După 2 sau 3 ani, domnul Cioloș era ministrul agriculturii și mi-a zis: știu că ai avut dumneata o luptă cu iodul în sare, poți să-mi pregătești un studiu despre efectul fierului în pâine? Și am spus: da, dar care-i problema? Păi m-au chemat la guvern și mi-au spus să alcătuiesc o hotărâre de guvern să pun fier în pâine. Și am întrebat: care-i motivul? Zice: asta am întrebat și eu și mi s-a răspuns așa: tu, ca ministru, nu știi că poporul român este anemic? Dar poporul român nu e anemic, vă spun din surse sigure. Nu m-ați lămurit nici pe cei de acasă, nici pe mine. Doamna Ster, ce ați înțeles? Wow! Am înțeles că sunt anumite lucruri care se bănuiesc, nu avem dovezi, dar sunt atât de flagrante niște decizii luate în ciuda bunului simț, în ciuda logicii, în ciuda datelor statistice, încât nu poți decât să devii foarte bănuitor și foarte suspicios vis-a-vis de astfel de decizii. Adică, stați un pic, e vorba de business sau de faptul că suntem tratați ca niște cobai? Că numai a treia variantă nu poate fi. Ori suntem cobai pentru niște experimente, ori e un business, are cineva de vândut iod. Una din două, da. Da, dar nu putem să le dovedim. Nu le putem, dar am înțeles. Bine, hai să vedem dacă avem pe cineva la telefon. Bună seara, sunteți în direct. Alo? Să rămână, doamnă.
Bună, Marcela. seara. Bună, Marcela. Da, am și o întrebare. În primul rând, doamna Ster, adică nu am întrebare, am o afirmație. Doamna Ster este foarte extremistă. Nu pot să declar la televizor, eu nu mănânc pâine deloc și să te iau ca exemplu și să ascult sfaturile. 2. Toate produsele de pe piață, dacă le citim compoziția, te iei cu mâinile de cap. Eu vreau să știu de ce Colegiul Medicilor din România, numai pentru nutriție, pentru toate bolile, de ce nu fac un front comun ca toate rețetele care apar să fie cât de cât sănătoase? Nu vă În supărați, nu v-am continuare reținut să numele. reclame cu margarină. Am și o întrebare. Ați citit cartea Alimente care ucid creierul? Da, Știți de ce vă întreb? Pentru că în baza acestei lecturi am luat decizia de a nu mai mânca pâine. Doamnă, eu știu. Știți, înainte să o catalogați drept extremistă, poate ar trebui să discutăm pe text, ca să vedem de unde până unde s-a ajuns la această concluzie. Eu am înțeles, dar dacă luăm la stilul de citit cărți care nu știu câtă statistică, nu știu câtă... Păi tocmai pentru că nu știți, pentru că nu ați citit, mi se dar pare nu un pic greșit să vă pronunțați că nu asupra știu. Vreau să cărții. știu de ce nu Colegiul Medicilor. Nu știu, sunteți medic? Avem un medic care vă poate răspunde la întrebarea asta. Domnul profesor. Doamna Ster este medic? Nu, doamna, nici eu, nici dânsa nu, suntem ziariști. Am prezentat-o, este frumos, dar nu poți să spui eu nu mănânc pâine. Ba da, pot să spun pentru că Păi este da, o dacă e un decizie adevăr, personală. stați un pic, dar iartă-mă. Doamne, dar de ce dânsa vrea să fie exemplu pentru sunt niște Nu, oameni? a spus că nu mănâncă pâine, nu a spus nu mâncați pâine. A spus eu nu mănânc pâine. Vedeți, și ascultă părerile și vine cu o pleiadă de cărți care te îngrijorează, bineînțeles că te îngrijorează când ai 50 de ani. Iertați-mă, Marcela, Da. tu mănânci pâine? Da, mănânc pâine. Ce fel de pâine? Albă, neagră, intermediară, cu semințe? Toate tipurile de pâine. Nu te-ai stabilit la unul singur. Nu, când am chef de pâine neagră, mănânc pâine neagră, dar vreau să vă spun, îmi permis să mănânc pâine neagră de la o brutărie franceză. Nu de la brutăria românească, care scrie urme de cenușă. Păi dacă ar avea urme de cenușă, ar fi o pâine sănătoasă. Cenușa pe vatră e pâine sănătoasă. Da, nu știu care e brutăria aia franceză, dar îți spun așa. 80% din pâinea neagră din România n-are nicio legătură cu negreața decât prin coloranți. Aditivi care vedeți? Deci sunteți la concluzia care spun eu că nu trebuie să discutăm noi cu două persoane, ci trebuie tot corpul medicilor din România, cu toată Ministerul Sănătății și Alimentației Publice, să facă niște rețete, ăia trebuiau chemați. În momentul în care profesorul Chirilă, aici de față, a ieșit, ascultați-mă, nu știi ce vreau să spun. Nu știi ce vreau să spun. Omul ăsta a ieșit cu sabia în mână, la vremea aia... Eu l-am înțeles și la aprob. Păi l-au dat cu capul de pereți doar pentru că și-a permis să spună că iodul în sare nu e în regulă în România. Eu știu. Și atunci care medic să iasă... Marcela, care medic să iasă să o susțină pe Ster când spune că pâinea din România e o travă, o proporție uriașă din pâine e o travă? Păi care medic iese? Că îl iau ăștia de la Colegiul Medicilor și ridică licența. Domnul Barbu, vreau să vă spun, se creează o panică, deja suntem în panică. Păi atunci să nu mai învățăm pe nimeni ce-i cancerul, că intrăm în panică, să mâncăm toate eurile. Hai să bem băutură coritoare, că era să-i dau numele. Nu, Doamne ferește, să nu consumăm toate Ai copii? Am 2 copii care îi las să mănânce la fast food? Mănâncă și ei, s-ați liniștit. La fast food, da? În momentul în care s-a dus la fast food, îți spun eu, și uite, acum rămâi la telefon că eu o să fac o afirmație să mi-o infirme profesorul Chiliră. Când mănâncă pruncul tău, copilul tău la fast food, 80% mănâncă cancer pe pâine. Am greșit, domnul profesor? Știu, Vă rog, stai că vrea să intre în dialog cu tine, domnul profesor. Doamnă, în primul rând, dacă mâncați pâine albă în casă, greșiți profund și amenințați și sănătatea dumneavoastră și a copiilor. Eu am auzit de la un om informat în domeniul agriculturii bio, nu știu dacă e adevărat, că în fiecare dimineață în România pătrund 20 de tiruri, a câte 10-12 de pâine înghețată. De pâine înghețată. Ei, din aia mâncați. Dacă mâncați pâine albă, să știți că din aceea mâncați. Dar acum vă spun ceva, iertați-mă, aici sunt avocatul lor cu pâinea. Domnul profesor, să știți că pâinea congelată
Nu e toxică. Nu e Important albă. e înainte de congelare ce a fost în ea. E Dacă a albă. fost o pâine bună, au congelat-o și au pus-o la, cum se cheamă, la aparatele alea, la cuptoare, da? Eu am vorbit cu ea care fac pâine, la Rompan. Da, nu congelarea e o problemă. Bravo, așa, ca să nu creadă lumea că faptul că e congelată e toxic. Nu, Așa. e pâine albă cu afânători, Bravo. cu amelioratori. Acolo sunt trăvurile, afânătorii, amelioratorii, coloranții. Dacă e congelată, deja nu mai știm când e făcută, că ea ține și 10 ani dacă e Domnul congelată. profesor, vreau să vă spun un lucru. Da. Mâncam pâine albă, când la țară se măcina grâu, o parte era tărâțe și o parte era făină albă. Nu era nici albită, nici cu afânator, nici cu nimic. Aia nu avea de ce să fie o pâine. E o pâine care nu mai conține acele tărâțe, care sunt foarte bune, într-adevăr. Tot n-am înțeles de ce v-ați supărat pe Olivia Ster, că a spus că nu mănâncă pâine. Eu apreciez, să știți, eu mi-aș dori să fiu ca ea. Nu pot. Nu pot. Domnul Barbu, nu poți să spui nu mai mâncați pâine deloc. N-am Nu spus mai nici o mâncați. secundă să nu mai mâncați dumneavoastră pâine. Am spus că eu nu mănânc și că am niște motive pentru care nu o fac. Nu o fac pentru că are gluten, nu o fac pentru că are amidon, nu o fac pentru că zahărul ăla, chiar așa, din făina integrală fiind, în momentul în care ajunge în cuptor, te vine zahăr rafinat ca orice zahăr alb. Și mai am câteva motive pentru care nu mănânc pâine. Dar la noi în casă este democrație și dacă ceilalți vor să mănânce pâine, eu cu mâinile mele le fac pâine proaspătă în casă. Ca să nu vă spun și iarăși aștept confirmarea sau infirmarea din partea profesorului Chirilă. Pâinea, dacă nu mănânci și mănânci niște paste bune, niște paste bio, da? Ai luat necesar... Greșesc? E adevărat ce spuneți. Cum? Da, e adevărat ce integrale spuneți. mâncăm. Da, păi dacă mănânci paste și mănânci și pâine, ne facem cât șifonierul. Adică eu cred că ori paste, ori pâine, ai aportul de, cum se cheamă alea, domn profesor, în pâine? Se referă... Poftim? Nu de fibre. Da, aminoacizi. Aminoacizi. Da. Îi dăm paste, nu mănânci pâine. Ster nu mănâncă pâine, să-i dea Dumnezeu sănătate. Ați întrebat-o, mănânci paste? Nu mănânc. Nu mănânci, dar de unde ți iei aminoacizii? Păi aminoacizii sunt în foarte multe plante. Pe asta zic cu ce înlocuiești, că ai panicat lumea. Nu mănânc pâine, dar cu ce înlocuiești? Nu, aminoacizii sunt niște cărămizi, ca să le zicem așa, ale lanțurilor proteice. Și tu poți să-ți iei aminoacizi din foarte multe plante. Important e ca organismul tău să aibă toți aminoacizii Doamne, mi-ați auzit întrebarea? Cu ce înlocuiți? Stați un pic, că îmi evită răspunsul. Dumneavoastră personal care nu mâncați pâine, cu ce înlocuiți aportul nutritiv al pâinii, cu ce îl înlocuiți dumneavoastră, personal? Eu după ce am citit această carte, am ajuns la concluzia... Sunteți acționară la cartea aia? Nu este. Dar sunt o mare admiratoare a acestui doctor, David Perlmutter. Vreau să spun că este doctor, este neuroscience. Cum s-ar traduce asta în românește? Cercetător în neuroștiințe. Neuroștiințe. Da. Și el spune că nu numai că nu e nevoie de o astfel de dietă bazată pe cereale, ci că este chiar nocivă. Dar vă recomand cartea ca să nu avem o discuție sterilă. Bine, ultima întrebare către domn profesor, dacă mai aveți. Irelevante. Mai vreți să aflați ceva de la profesorul Chirilă? Da, eu citesc foarte mult despre domnul profesor, ce scrie domnul profesor Chirilă, sunt de acord, dar eu aș vrea ca să faceți o emisiune cu factorii respondenți, pentru că alimentația proastă nu e numai pentru că ne face rău, ci face rău. Dați-mi un exemplu de factor responsabil pe care l-ați dori aici la masă. Ia, ziceți un nume. Eu aș vrea așa, să fie Ministerul Agriculturii cu tot ce scoate el. Ministerul Agriculturii? Da, dacă, ascultați-mă un pic. Ministerul Sănătății. Bravo, opriți-vă un pic. Dacă îi chem pe ăștia doi, pe Ministrul Agriculturii și pe Ministrul Sănătății și îi întreb de ce în 2009 România a fost singura țară din lume care a testat initium în agricultură. O substanță, un fungicid nu cancerigen, super cancerigen, nicio țară. Eu sunt de acord, domnul, atunci chemați și justiția ca să-i bage la pușcărie pe aia care fac... Păi n-au zis că ăla micu și... Cum îl cheamă pe ăla micu care a fost ministru? Daniel Constantin a acceptat ca România să fie cobaiul Europei. Nicio țară nu. Acum au mai acceptat cu japca vreo 6-7 țări cu initium. Domnul Barbu, sunt de acord. Atunci să intervine. L-a rugat pe ministrul Sănătății cu cerul și cu... Vino bă nea, ministrule, la emisiunea. Nu la mea, unde vrei tu și explică cum e cu vaccinurile astea. N-a venit, doamnă. Știți ce a recunoscut ieri într-o nemernicie totală? Că avea 300.000 de doze de vaccin în țară și nu le-a folosit. A recunoscut ieri. Păi, și când eu la masă aici cu Ster îi spuneam că proiectul ăsta... Mă ascultați un pic? Justiția, pe care justiție? La justiție, să spuneți, domnule, ce să-i spun? dacă a făcut această
această măgărie, că nici nu ai cum să-i spui. Bine. Nici nu Eu știu mi-am ce ieșit este. din fire Crimă. să vorbească. Vorbește Olivia, că poate ești mai calmă. Pe cine ar trebui să aducem la aici și care factor e în stare să-i răspundă românului de rând care e situația cu alimentația și cu sănătatea? Dar probabil ar trebui să invităm niște responsabili din minister, să-i punem față în față cu domnul profesor Pavel Chirilă și să facem așa o recapitulare a discuției pe care a avut-o domnul Pavel Chirilă, ba pe problema iodului din sare, ba o grămadă de chestiuni care s-au derulat, pe care le știm, ni le povestește și domnul profesor, le-am citit și în cartea dânsului și despre care nu se vorbește acum. S-a pus Batista pe țanpar. Aceleași autorități pe care dumneavoastră vreți să le chemați aici ca să spună ce? Hai să vă rog ceva. Mai stați un minut cu noi? Alo? Poftim? Mai stați un minut la telefon cu noi? Mai stau. Bine. Singurul ministru al agriculturii care, fiți atentă, nu știa că e filmat. Adică n-a dat un interviu la vedere cu mine sau cu Steyer sau cu Chirilă, nu. L-a filmat cineva, mă rog, mai mult așa, să zicem, cu camera ascunsă. A dat o declarație halucinantă, pentru care mai avea puțin și îl băgau ăștia în pușcărie, l-au dat cu capul de toți pereții. Haideți să ascultăm împreună acea afirmație care n-a avut niciun efect. Da, știu. Ascultați un pic. Sunt importatori care se orientează. Este carne care după 40 de ani congelată a ajuns în România. Carne de zi. Înțelegeți? Deci aici o piață unde lumea se orientează și aduce produsele care sunt la sfârșit de termen de valabilitate, poate și depășit. Se spală salamul în România, știți bine, cu oțet și îl rebagă în galantar, da? Se schimbă salamura la brânză și se bagă din nou la vânzare, că asta e România. Statul își face datoria. Instituțiile statului. ANPC-ul, veterinarii, eu am mai spus asta, instituțiile statului își facă datoria. Și atunci, dacă se controlează tot ce e pe piață, deci de ce eu până am trimis grâu ca bio în Italia și în Germania, a fost testat de ei și s-a constatat că nu e bio, că avea chimicale, deci se stropise, și a ieșit mare tamtam și pe mine m-a băgat la infringement, Comisia Europeană cu Italia. Norocul, știți care a fost? Că certificatorul din România pentru produsul respectiv, că e bio, era italian și s-a mușamalizat. Înțelegi? La asta nu le spuneți. Dar vreau să spun, alții controlează cel de România. Noi de ce nu controlăm? Doamnă scumpă. Deci nu avem nicio șansă. Nu, da, ați auzit, știți ce funcție avea băiatul ăla din imagini? La vremea la care spunea că degeaba dacă toată lumea controlează și noi nu, ăla era ministrul agriculturii, Achim Irimescu. Păi dacă ministrul spune n-am ce să fac, Domnul Barbu, Da, doamnă. Domnul Barbu, Da, eu sunt doamnă. de acord cu dumneavoastră. Așa. Că incompetența la noi este... Știți care e singura noastră doamnă scumpă, știți care e Dar singura ce să noastră facem? Cum să facem? Că dacă nu se adună toți doctorii, toți... Păi și vă spun eu cum chirurgii facem, și- vă spun eu cum facem. Uite, pic cu pic. Eu l-am adus azi pe profesorul Chirilă, nu eu, de fapt. L-a adus... Trebuie să aduceți 4 doctori. Păi Că n-am domnul- Păi de talia lui Chirilă n-am 4, că aș fi adus 4 dacă aveam. Dar n-am, de talia lui am Or unul mai singur. fi, domnul, Bun, și dar tineri, ori mai și fi. tineri Acum ideea care e așa, sunt. dacă nu era Olivia să vină cu domnul profesor, nu l-aveam nici pe domnul profesor, ca să fiu foarte cinstit. Și eu încerc pic cu pic, așa, de la măsuța asta, să facem, cum se cheamă, info-educație. Adică să vă dăm celor de acasă informații date de profesor. Am rămas prost când mi-a zis că în 1833, când cu zahărul, a început moartea. Pe urmă, după 50 de ani, făina. Eu nu credeam că lucrurile astea sunt atât de dramatice. Dacă ți le spune unul dintre ăștia care chiar știu ce vorbesc, lucrurile... Asta fac eu. Eu nu sunt nici ministru, nici parchetul de pe lângă înalta curte. Olivia Steyer nu este la DNA. Ce să le facem la ăștia? Decât să vă informăm. Eu așa văd. Dumneavoastră v-a supărat că a spus că nu mănâncă pâine. Bravo ei că nu mănâncă pâine. Chestia asta cu M-ar fi deranjat și pe mine să vă spună nu mâncați pâine. Atunci o întrebam, bă, stai un pic, mă, Olivia. Cine ești tu să le spui? Dar dacă ea spune ce face ea, și credeți-mă, eu mi-aș dori, dacă aș putea să nu mănânc pâine, mi-aș dori. Da, Olivia. Da, domnul profesor. Pentru doamnă. Da. Doamnă, îmi permit să vă dau un sfat, cu Da. toată sinceritatea. Dacă vreți să fiți eficientă și luptătoare pe domeniul acesta cu alimentația, trebuie să începeți cu dumneavoastră, să nu mai mâncați pâine albă și să nu mai duceți copiii la fast food. Vă rog eu frumos. Și sigur Eu veți nu-i reuși. duc, Doamne ferește, nu-i duc, Doamne ferește. Nici nu-i lăsa să ducă singuri. Nu, eu dacă vrea să mănânce hamburger, nu știu ce, mă omor și fac eu în casă maioneză, tot. Bravo, bravo. Alt telefon mai avem? Mersi.
Publicitate, iertați-mă, uite, nici n-am știut când a trecut prima bucățică din emisiune. Luăm 2-3 minute și revenim cu profesorul Chirilă și cu Olivia Steyer pe un subiect extrem de important. Am plecat de la Ana și am ajuns la Caiafa, am plecat de la 2 milioane de diabetici, o tragedie în România și iată cum am ajuns la un subiect, zic eu, mai dramatic. Iodul în sare. Și credeți-mă, sunt unul dintre cei care în presă, între puținii din presă care au luptat și în continuare voi mai lupta ca această prosteală și această molimă numită sare iodată să dispară din România. Dar revenim imediat. Audio Nova. Auzi tot. Nu pierzi nimic. Te iubesc, bunicule. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Toyota Hybrid schimbă aerul orașului tău. Înlocuiește-ți vechea mașină cu Yaris Hybrid. Acum ai avantaj client de până la 3.800 euro doar prin programul Rabla. Alături de tine în ultimii 22 de ani, Frontline menține sănătatea animalului tău de companie, luptând împotriva puricilor și a căpușelor. Astăzi mergem mai departe, creând o nouă gamă pentru igiena și îngrijirea animalelor de companie. Frontline Pet Care. Acum poți face mult mai mult pentru bunăstarea lor. Frontline. Liber la joacă. Încearcă noua pastă de dinți Aquafresh Extreme Clean. Pentru o performanță dublă de curățare. Noua pastă de dinți Aquafresh Extreme Clean. Wow! Wow! Tu știi care este vârsta reală a ficatului tău? Fortificat Forte reface în mod natural membrana celulei hepatice deteriorată de agresiuni hepatice sau de un stil de viață dezordonat. Ficat fortificat cu Fortificat Forte. Don't wanna see the stars. Don't wanna see the moon. Pentru ideile care îți fac viața mai frumoasă, mergi la sigur cu creditul de nevoi personale de la Piraeus Bank. Acum ai o nouă dobândă de doar 5,75% plus robor la 3 luni, împreună cu cel mai potrivit pachet de asigurări pentru ca tu să-ți vezi de treabă liniștit. Adevărata valoare ești tu. Piraeus Bank. Eu sunt o bacterie bună din microflora ta intestinală. Noi te ajutăm să ai o digestie echilibrată. Alege un simbiotic modern, eficient cu o singură administrare pe zi. Linex Forte. Protejează-ți echilibrul florei intestinale. Linex, un produs Sandoz. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Dacă scuipi sânge când te speli pe dinți, e posibil să suferi de afecțiune gingivală și să te îndrepți spre probleme mai grave. Schimbă direcția cu pasta de dinți Parodontax. Lasă sângerările gingivale în urmă. Parodontax. Meridian Ocazie. Avem sute de vehicule, o gamă variată de modele în 4 locații din București. Verificăm starea tehnică a mașinilor și kilometrajul. Oferim garanție de până la 12 luni. Meridian Ocazie. Mașini de calitate. La EMAG a început vânătoarea de stocuri. O crește reduceri de până la 50% la peste 50.000 de produse. Comanda acum setul de mobilier de grădină Crin Bahamas format din masă, canapea și 2 fotolii din ratan cu cadru de oțel și perne incluse la doar 699 lei. EMAG. Viorel, nu vrei și altceva pe lângă salam? Aurora boreală? Sau poate vrei cu un dragon? Nu mai bine cu disco ball? Sau cu... Nu. Mie îmi place simplu. Salamul de casă extra de la Meda merge cu orice. Dar merge simplu. Unele lucruri chiar merită schimbate. Acum ai la practicăr motocoasă NAC la doar 279,90 lei. Practica de la casă la casă.
bărbații este rapid, dar durerea poate oricând să te oprească. Nu și dacă ai Nalgezin. Ameliorează rapid durerea de cap, durerile menstruale, cât și alte tipuri de dureri. Nalgezin. Nu lăsa durerea să te oprească. Pentru un păr fără mătreață, aleg doar șamponul pentru bărbați numărul 1 în lume. Șamponul Clear Man. Pentru un păr curat și fără mătreață. Acesta este atul unui bărbat puternic. Șamponul Clear Man. Înțepături, crampe, presiune sau senzație de greutate? Nospa 40 mg comprimate. Nospa elimină spasmul, calmând rapid și eficient durerea spastică. Nospa. Trăiește clipa, nu durerea. Dragule, luăm masa în oraș? Nu, o aducem acasă. În acest weekend, la Kika te bucuri de 15% reducere la mobilierul și accesoriile de baie, ustensile și accesorii pentru gătit și la corpul de iluminat. Iar dacă nu poți ajunge la magazin, acum poți comanda și online. Kika, facem casă bună împreună. Oh, să mă speli cu durerea ta de spate? Serios? Nu, poți să te apleci? Să mă tragi? Să mă ridici? Tot a început cu... Voltaren Emulgel are un efect triplu. Calmează durerile musculare și de spate la sursă și reduce inflamația, ajutând astfel la grăbirea vindecării. Gelul acela... Voltaren Emulgel. Bucuria mișcării. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Audio Nova. Cu noi auzi perfect. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Astăzi, de la ora 20, premierul României, Sorin Grindeanu, dă note propriilor miniștri despre performanțe și eșecuri, despre o posibilă remaniere. Există sau nu o relație tensionată cu PSD și cu președintele Dragnea? Află răspunsul în ediție specială, Dosar de politiciani cu Silviu Mănăstire. Astăzi, la ora 20. Ne-am întors într-o emisiune absolut specială. Vorbim despre modul în care ne hrănim, în care ne educăm copilașii să mănânce, de așa fel încât să nu ajungem clienții nici ai unor secții de oncologie, nici de diabet zaharat și, în general, să evităm cât putem sistemul medical din România, care, cu tot dragul pentru domnul Bodoc, cred că Bodoc îl cheamă pe ministru, este moartea sistem. Moartea! Ieri mă uitam la televizor și am văzut una săracă, o femeie, într-un accident rutier, i-au prins fiarele contorsionate, bineînțeles, pe raza comunei, bineînțeles, i-au prins piciorul femeii, atât au plimbat ăștia între spitale pe la Iași, Piatra Neamț și încă încât a trebuit să-i taie femeii piciorul, picior care nu avea absolut nimic. Au plimbat-o 8 ore, cu elicoptere, cu salvări. I-au tăiat femeii piciorul, nu răspunde nimeni. La Sibiu, înțeleg că avem la telefon un brutar care este și diabetic, am înțeles bine? Da, da. Ia zi, Cristiane. Păi, ce am vrut să vă zic, chiar și noi producem pâine în Sibiu, o pâine din asta pe vatră, fără aditiv, fără chimicale, chiar trecem pe etichetă așa ceva, nu conține aditivi. Vreau să zic că pâinea neagră cam 10% se vinde, deci proporția 90% clientul o caută pâine albă. Dar spunem brutăria, fără să dăm nume că nu facem reclamă, brutăria, da. O brutărie care face pâine adevărată, cum era pe vremuri, pâine neagră de aia adevărată. Pâine în care neagră, nu pune... noi, deci... Cât costă, atenție că nu știi ce vreau să te întreb, cât costă o pâine, un kilogram, o pâine la 1 kilogram, cât costă kilogramul de pâine în care nu sunt aditivi, nu-i dă cu vopsea duco să fie neagră, ci e chiar neagră pe bune de la ce ingrediente are și e sănătoasă? Cât costă kilogramul? Deci prețul pe kilogram este cam 5 lei. Poftim? Vezi de treaba ta, îți cumpăr eu toată pâinea. Deci eu vreau să zic că asta e. Fii atent aici, fii atent ce ofertă îți fac public, eu sunt un om serios, ce promit aia fac. Tu fă pâine neagră, curată, fără euri, fără aditivi, fără potențiator de culoare, de gust, de dragi cocoșați și câtă pâine faci cu 5 lei ce o cumpăr eu, toată. Uite, m-am oferit. Îți spun eu că n-ai cum. Deci eu vă spun, eu făina neagră o iau de la moară. Așa. Și amestecăm făină neagră, făină integrală și tărâță dietetică. Da, domnul profesor, spuneți.
Păi, care e diferența la dumneavoastră între făina integrală și... Ați mai formulat-o... Făină neagră, făină integrală? Făină neagră și integrală. Care e diferența? E vreo diferență sau nu este? Gata. Păi, sincer, nu foarte mare diferență. Doar dacă am face din făină neagră, pâine, nu are și așa neagră. Deci, moara nu... Deci nu scoate așa neagră. Și ca să fie așa, noi nu băgăm altceva, deci... Că aud că se bagă cenușă sau nu știu ce se bagă, deci noi chiar, ăsta e amestecul care o face la pâinea neagră, este neagră, perfect, fără maia din albă, mai sunt brutării care fac maiaua din albă și restul vine cu neagră. Deci a noastră exact neagră. Domnul Cristian, urmărește-mă puțin. Care e diferența aia mică de tot așa între integrală și neagră? Știi care e diferența între făina neagră și integrală? Nu, răspuns, nu știu. Zi, Cristi. Nu știu, nu. Bravo, mersi frumos, închide-ți telefonul. Nu poate fi brutar. Și nu suport mincinoșii. Nu poate fi brutar. E ca și cum ar suna unul, sunt cizmar. Mă, care e diferența între toc și pingea? Între toc și pingea? Nu știu, ieși afară, bă, dacă nu știi. Nu poți să fii cizmar. Iertați-mă, domnul profesor. Se mai întâmplă și glume de-astea. Nu era ce spune că era. N-ai cum. Da, ați făcut de ce? Eu aș vrea, știu că este un aliment de bază, ar trebui pus și pe steagul României, pâinea românească tradițională, fie că e albă sau fie că e neagră. Acum, privind alegerea personală a unora, că nu vorbesc despre mine, de a nu mai mânca pâine pe motiv că ea conține gluten, aș vrea să-l întreb pe domnul profesor cât de periculos este glutenul sau ce pericol reprezintă el pentru sănătate? Da. E bine să lămurim și această problemă. Există, de când au apărut de la începutul secolului 20 o boală nouă numită alergie. Există foarte mulți bolnavi alergici, inclusiv la alimente. Dacă un bolnav este alergic la gluten, nu trebuie să mănânce pâine cu gluten. Este simplu asta, da? Pâinea este proastă mai mult pentru că nu-i corectă. În ce sens? Păi, făina albă nu-i corectă. Aditivii din pâine nu sunt corecți. Dar făina de ce nu-i corectă? Drojdea pe azot, pe pad de azot? Drojdea pe pad de azot nu este corectă. Dacă se face pâine integrală, nu neagră, ca să-i explicăm și lui domnul Cristian, pâine integrală înseamnă bobul de grâu pus în coșul morii și pe partea cealaltă transformat tot în făină sau cu un minus de cel mult 8-10%. Se găsește undeva în România, că mi-a rămas pe creier, sare neiodată? Da. Unde? Se găsește. În anumite magazine naturiste. Doar în magazine naturiste? Da. Recomandați oamenilor să cumpere și să folosească sare neiodată? Sigur, numai cei care au hipotiroidie pot să mănânce un timp sare iodată până li se rezolvă. Pentru un om normal care cu tiroida stă în parametri absolut normal, ce înseamnă sarea iodată? Ce efect are? Îl poate trece în hipertiroidie, în boala Bazedov, ceea ce s-a și întâmplat în 4 ani de la emiterea hotărârii de guvern, că a crescut de 5,6 ori. Mă bucur foarte tare. Știu, Olivia, că a spus și am vrut să repete, pentru că este o informație extrem de importantă și foarte mulți oameni nu au fost de la începutul emisiunii cu noi. Vreau să repetăm și o să vă mai rog, chiar și după ora 19, să mai repetăm informația asta. Este unul dintre pilonii emisiunii. Pentru că eu cred că sarea iodată e chiar mai dramatică decât pâinea albă. Pâinea albă, uite, faci ca Olivia, nu mănânci pâine, mănânci altceva. Dar sarea, în mod insidios, o găsești în aproape orice. Și nici nu știi că e acolo. Și zilnic. Și zilnic, și nici nu știi că e acolo și în niște cantități halucinante. La București, sunteți în direct, bună ziua! Bună ziua! Bună, Dinule! Aș avea o întrebare pentru domnul profesor, sunt bolnav de diabet. Deci am știința o am de la cineva care este un medic, practic, și mi-a spus, mi-a transmis că, domne, diabetul se poate trata și se poate vindeca. În Franța, Anglia, Italia, se curăță pancreasul, se pune inel și scap de diabet. Mi s-a spus, nu se vrea să se facă publică asta, chestia asta și să facă, să știe toată lumea. Am înțeles întrebarea. Domnul profesor, ce știți de asta? Știți ceva?
Nu există o metodă ideală pentru a vindeca diabetul. Din când în când, văd și eu în cabinet, eu nu sunt diabetolog, dar vin bolnavi pentru alte probleme și au avut sau au și diabet. Văd bolnavi vindecați de diabet, dar rar se întâmplă lucrul acesta. Nu cumva se vindecă de diabet atunci când lucrează la cauzele care au dus la declanșarea diabetului? Asta la fiecare și boală. Care sunt cauzele care... Bravo. Există, pe lângă cauzele fizice, organice, abuzul de zahăr rafinat, etc., există și anumite boli virale care au un tropism pentru, cum este parotidita epidemică, de exemplu, au un tropism pentru pancreas și atacă celulele respective. Există câteodată și unele chisturi, tumori benigne sau maligne care se localizează în zona celulelor Langerhans, acolo unde se secretă insulina. Și toate astea mai au și ele o cauză? Aceste tumori? Da? Deci unde ajungem? Care e punctul zero al tuturor acestor afecțiuni sau slăbiciuni în fața unui virus? Dacă declanșează o discuție despre cancer, sunt și mai multe lucruri de spus și mai înspăimântătoare. Emisiunea este deschisă către orice. Putem șterge orice cu buletele despre diabet și vorbim despre cancer. Puteți, repet, trebuie să fie ei de acasă să rămână cu ceva după emisiunea asta. Dar există și stresuri, anumite spaime la copii, de exemplu, care pot lăsa de-a doua zi copilul diabetic. Depinde foarte mult de atmosfera din familie. Am avut un pacient care era cât pacis să scufunde cu o navă și a scăpat, dar a devenit diabetic din următoarele ceasuri. Din șoc. Din șoc, da. Da, Olivia vă întreabă, corect vă întreabă Olivia, domn profesor, care este cea mai grea, cea mai importantă cauză pe care am putea o elimina dacă o știm și dacă vrem? Abuzul de glucide rafinate. În traducere liberă? În traducere liberă, zahăr și pâine albă. Foarte tare. Dar e adevărat, domnul profesor... E greu de tratat, dar e foarte ușor de prevenit. E adevărat că, de fapt, chiar și pâinea integrală are un indice glicemic destul de mare. E adevărat că el... Nu? Vreau să nuanțez, pentru că am auzit că nu mâncați pâine. Adică sunteți liberi să nu mâncați pâine, nu e o mare gravitate lucrul ăsta dacă vă luați proteinele și celelalte ingrediente din alte alimente, dar îmi place să fac o trimitere pentru că am scris câteva cărți în care am analizat cele 3000 de versete biblice pe teme medicale din punct de vedere științific și de acolo am învățat foarte multe. În Geneză, capitolul 1, versetul 29, se prevede alimentația omenirii până la potop. Și ea cuprindea doar 2 clase de alimente. Când erau și oamenii cei mai longevivi în acea epocă istorică. Roadele pomilor și semințele ierburilor. Și asta înseamnă fructele și cerealele, în traducere liberă. Adică fără carne... Da, asta a fost o perioadă foarte lungă. Fără brânză, fără ouă... Ce a demonstrat știința de astăzi? Pot să vă pun doar o mică întrebare? Da. Mai există vreo asemănare între cerealele de astăzi și cele de atunci? Nu. Din perioada biblică? Există. Una singură. Grâul spelta, care a fost descoperit în zona Palestinei. De exemplu, pâinea, trupul Mântuitorului de la cina cea de taină, a fost făcut din grâu spelta, nu din grâul de astăzi, care e în Europa și care e departe mult de ăla. Și grâul camut din mormântul faraonilor, care a fost extras. Foarte interesant discuția, pe mine m-ați pierdut complet și să vă spun și de ce. Pentru că sfaturile pe care ni le dați, pentru cele 2 milioane și ceva de suflete care trăiesc în București, n-au nicio legătură. În București, grâu spelta s-a terminat, nu se mai găsește de mult, de vreo câteva mii de ani, nu se mai găsește grâu spelta în București, una. Și al doilea, să le spui bucureștenilor care trăiesc în Balta Albă, Sălăjan, mâncați ce spune Biblia înainte de potop, le-ați stins lumina în cap. Revenim imediat după publicitate, pentru că este o temă de dialog extrem de interesantă asta, dar nu cred eu că nu asta este abordarea. Ne întoarcem imediat. Se găsește grâu spelta în București, cât doriți. Salariule! Călăriuțule! Salariule! Salariule! Dar ce face? Caută disperat un bancomat ING să mă scoată fără comision. Păi nu i-ai spus că are 0 comision la orice bancomat, indiferent de culoare? Gata cu fuga după bancomatul potrivit. Gata cu fuga?
Gata cu fuga! Gata cu fuga. Dacă salariul ar vorbi, ți-ar zice că vrea la ING. Află de ce pe ing.ro. Care este secretul gustului delicios? Noua Rama, gustoasă și ușor de întins pe pâine. Făcută cu ulei de rapiță de înaltă calitate. Descoperă puterea plantelor. Încearcă Noua Rama. Spune adio varicelor superficiale. Încearcă acum Remescar, demonstrat clinic că tratează și previne varicele superficiale. Rezultate instant cu până la 51% îmbunătățire. Dacă nu ești mulțumit de rezultate, Remescar îți dă banii înapoi. Disponibil doar în farmaciile Sensiblu. Sensibilitatea dentară și durerea apar în momentul în care dentina este expusă. Dentina este un burete cu foarte multe tubulețe în care sunt terminații nervoase care transmit durere la stimuli externi. Pacienților cu sensibilitate dentară le recomand Sensodyne. Intră în aceste tubulețe și întrerupe transmiterea durerii. Funcționează, chiar funcționează. Noul Sensodyne Advanced Clean, curățare avansată și prospețime de durată. Cu efect dublu antibalonare și antiflatulență, Kebene Plus, prima combinație din România sub formă de comprimat dublu stratificat, acționează rapid mai întâi în stomac, apoi în intestin. Kebene Plus și starea de bine revine. Acum nou în farmacii, Kebene Extra și Kebene Forte. Afară e primăvară și ai atât de multe opțiuni. Ce să faci mai întâi? Să ieși cu bicicleta sau cu prietenii? Să te plimbi, să joci fotbal? Să ieși cu cei mici în parc? Sau la o plimbare cu rolele? Să cumperi flori? Să oferi flori? Să faci primii pași? Să alergi? Să joci basket, volei, tenis, șotron? De ce să nu faci tot ce-ți dorești? La Sensiblu ai acum 30% reducere la vitamine. Sensiblu. Avem grijă să te simți bine. Poți să fii mai bună. Să te trezești mai veselă. Să pornești mai energică. Să fii mai în formă. Să arăți mai bine. Să respecti mai ușor dieta. Ca să te simți mai bine, mănâncă inteligent. Grâu întreg păstrează în întregime fibrele și mineralele din grâu, fără euri și fără conservanți. Grâu întreg. Trăiește-ți viața inteligent. Meridian Ocazie. Avem sute de vehicule, o gamă variată de modele în 4 locații din București. Verificăm starea tehnică a mașinilor și kilometrajul. Oferim garanție de până la 12 luni. Meridian Ocazie. Mașini de calitate. Don't wanna see the stars. Don't wanna see the moon. Pentru ideile care îți fac viața mai frumoasă, mergi la sigur cu creditul de nevoi personale de la Piraeus Bank. Acum ai o nouă dobândă de doar 5,75% plus robor la 3 luni, împreună cu cel mai potrivit pachet de asigurări pentru ca tu să-ți vezi de treabă liniștit. Adevărata valoare ești tu. Piraeus Bank. Viorel, nu vrei și altceva pe lângă salam? Aurora boreală? Sau poate vrei cu un dragon? Nu mai bine cu disco ball? Sau cu... Nu. Mie îmi place simplu. Salamul de casă extra de la Meda merge cu orice. Dar merge și simplu. Dureri de spate? Durerea de spate apare încă de dimineață. Să mă plec, să ridic ceva. Ibutop Gel. Reduce inflamația și calmează durerile de spate. Cu siguranță simt o îmbunătățire. Da, Ibutop Gel m-a ajutat și pe mine. Ibutop Gel. La țintă împotriva durerii. Acesta este un medicament ce conține ibuprofen. Citiți cu atenție prospectul. Unele lucruri chiar merită schimbate. Acum ai la Practicăr grătar cu cadru din metal la doar 549,90 lei. Alături de tine în ultimii 22 de ani, Frontline menține sănătatea animalului tău de companie, luptând împotriva puricilor și a căpușelor. Astăzi mergem mai departe, creând o nouă gamă pentru igiena și îngrijirea animalelor de companie. Frontline Pet Care. Acum poți face mult mai mult pentru bunăstarea lor. Frontline. Liber la joacă! Hello, sunshine. Bucură-te de colțul tău de natură și de micul dejun cu Almete. Pufoasă și delicată, crema de brânză Almete păstrează gustul ingredientelor naturale. Almete, gustul pufos al naturii.
Acum ai 30% reducere la al doilea butoiaș de almete smântână sau almete verdeață. Îți lipsește energia dimineața? Energizează-te acum cu Vitamax! Cu Vitamax rămâi în formă maximă întreaga zi. Vitamax, te întreci cu energia. Pentru un păr fără mătreață, aleg doar șamponul pentru bărbați numărul 1 în lume, șamponul Clear Man. Pentru un păr curat și fără mătreață, acesta este atul unui bărbat puternic, șamponul Clear Man. Pentru o bună sănătate orală, spălați-vă pe dinți de 2 ori pe zi. Da, ne-am întors în transmisie directă și în pauză, discuția foarte interesantă. Am reușit și eu să-l surprind pe profesorul Chirilă, ceea ce nu mă așteptam. M-a întrebat de ce intră 20 de tiruri pe zi cu făină de-asta manțocărită, mă rog, cu chimicale de pe la străini care fac brutării în România, că am început să mâncăm mai multă pâine de la turci și de la arab decât de la brutari români. I-am spus, domn profesor, pentru că ingredientele alea, care sunt în proporție de 90% niște tragedii, așa, sunt foarte ieftine de unde vin, cu tot cu transport e ok, vin, fac o pâine pe care o mănânci și ajungi direct la oncologie, absolut la oncologie direct, și la un preț rezonabil. Pâine foarte bună, pufoasă, n-are nicio legătură. Repet, moartea, este moartea. Îi explicam și îi spuneam cum e cu laptele, că aici am făcut lapte în direct, aici, la masa asta. Am făcut lapte în direct, dintr-un sac, vă aduceți aminte, un sac care nu conținea nimic legat de o vacă. Deci vaca și sacul nu s-au întâlnit niciodată. Și am făcut lapte în direct. Da? O să luăm imediat și telefoane. Domnul profesor, sunteți în măsură să ne spuneți, că vă rugam înainte de pauza publicitară, ce trebuie să facem cu starea asta iodată? Adică cum să gestionăm, că românii nu se pot duce să cumpere sare neiodată de la magazinele naturiste, pentru că sunt și foarte puține și cantitatea de sare e foarte mică. Da. Adică trebuie să știe românii... Nu se rezolva decât anulând hotărârea de guvern. Nu va anula niciodată. Probabil, da. Poate... Păi ne-ați decepționat complet, ne-ați sedus și ne-ați abandonat. Cum? Dacă guvernul nu vrea, noi ce trebuie să facem? Mai există o metodă, dar nu cred că e pregătit populația românească. Să-i dăm în judecată la Tribunalul Internațional la Haga pentru nerespectarea drepturilor omului. Da, că e singura țară din lume unde poporul nu are altă soluție. E obligat. Și hotărârea de guvern se cheamă așa, iodarea universală a sării. Așa se cheamă. Cuvântul universal a ajuns într-o hotărâre de guvern. Sună bizar și gramatical așa. Dar mai există o soluție. Facem o pauză. Da. Cătălin, știu că sunt în Italia. Stai un pic la telefon, da, domn profesor? Românii să nu consume sare iodată. Păi, deloc. Timp de o lună. Rămân cu ea în stoc, să mai strică, pierd afacerile, ceva un fel de răscoală. Se strică sarea asta rafinată și iodată, domnul profesor? Da, se strică. Se mai și strică. Se plâng și cei cu murăturile, că li se strică murăturile, deci... De la asta era, de la sare. De la sare iodată. În Italia, Cătălin, ești în direct, bună seara! Da, bună seara, vă mulțumesc că m-ați respectat. E prima dată când intru în direct. Toate au început. Vreau să vă spun, referitor la pâine, la ceea ce spunea un antevorbitor, care era paralel, era în copac. O pâine neagră în Italia costă 5 euro, domnule. O pâine naturală în Italia, astăzi am fost să-mi cumpăr, costă 14 euro, domnule. Un kilogram pâine a la pizza, așa se cheamă. Deci degeaba vă spun ăia care vă spun acolo, toți interlocutorii ăia care intră de pe garduri, de pe nu știu pe unde. Deci ca să vă traduc eu, scuză-mă, Cătălin, scuză-mă o secundă să le spunem celor de acasă. Ce spune omul ăsta, și am fost și eu în Italia și așa e, o pâine de asta la kilogram costă 14-15 euro, adică vreo 600.000 de lei o pâine. Asta la exact, care... o pâine naturală. Bravo! Așa, te ascult mai departe. O pâine neagră, deci o pâine neagră, ca să o cumperi, nu-ți poți permite, decât dacă ai un salar undeva în jur de un 2000 de euro. Ca să o cumperi, să o mănânci zilnic, eu vă spun sincer, eu mănânc 3 felii de pâine neagră pe zi, atât, nu-mi permit mai mult. Nu mănânc pâine albă, nu mănânc pâine, nu știu cum, la baghetă, la chestii de alea rotunde, turcești, arăbești, sau ce mai sunt ele. Deci ce spunea doamna aia mai înainte din București, pare rău că dau exemple, ceea ce spunea aia, că, dom'le, că pâinea că o fi copății, nu e adevărat. Pâinea care se vinde în comerț la prețurile alea de 1 leu bucata. Deci cum poți să-ți imaginezi din ce plătește omul ăla? Își plătește grâu, își plătește
curentul, angajații care frământă la mână, că la noi se frământă la mână, se frământă la machinete, așa, și ea vine și spune că mănâncă pâine naturală cu un leu bucata. Eu sunt din Iași. Fac camionagiu aici, uitați, ca să vă convingeți, vă demonstrez. Ce drăguț, e în camion. V-am demonstrat? Da. Deci, vine femeia și spune că... Auzi, Cătălin, spune-mi o treabă. Că am văzut că te-ai uitat la toată emisiunea. Spune-mi, în Italia, sarea, este iodată sau neiodată? Doamne, nu pot să spun că e iodată sau neiodată, fiindcă pur și simplu nu m-am uitat, nu mănânc sare. Mănânc sare, eu mi-am cumpărat sarea din România, care mi-am adus aici. Iodată. Și ai cumpărat sare iodată. Dacă ai cumpărat în România, e iodată. Nu, am cumpărat de aia himalaiană. Himalaiană, da. De-aia mănânc și... E bună himalaiana? Domnule, nu știu să vă spun. Stai un pic, că ne-a dat ceasurile peste cap, domnul profesor. Cum teoretic, domne? Hotărârea de guvern spune așa: în România nu poate fi nici produsă, nici comercializată altă sare decât iodată. Punct. Pe bune? Așa spune hotărârea de guvern. Adică eu sunt șeful naivilor când mănânc sare de aia rozalie și aia e iodată? Poate că nu este, dar pe răspunderea lor, până îi prinde. Asta mea e din afara țării. Doamne, să mă uit dacă e odată nu mai mănânc și eu mâncam liniștit. Sarea pe care o cumpăr eu din magazinele naturiste, de exemplu de la Salina Prahova, ambalată, e grunjoasă, e negricioasă, e... Nu știu. Dacă e un magazin naturist mai cu posibilități, își permite să trimită un camion, să aducă un camion de sare, pentru că la ea nu câștigă decât foarte puțin. Adică față de a vinde o traistă de medicamente... Păi dar stați un pic acum, stai că te la telefon, domnul profesor, stați un pic, dacă hotărârea de guvern spune că nu se poate comercializa decât odată, ăștia la naturiste încalcă legea? După luptele noastre și ale mele de atunci, au schimbat hotărârea de guvern puțin și au zis că magazinele naturiste pot comercializa și sare neodată. Deci doar la ea, la naturiști? Da, dar dacă un magazin naturist de colț, de stradă, are un singur salariat, n-are șofer, n-are mașină... Să te lasă într-un sfert de oră. Nu se duce să o aducă de la nu-i deloc. Da, Cătălin, zi. Da, ce vreau să vă mai spun, referitor la ce ați întrebat, cine sunt vinovați pentru toate chestiile astea în care se află România la ora actuală. Eu, ca șofer de tir în afară, cum văd eu lucrurile din afară. Deci, țara aia nu putea... Mă uitam în Italia aici, domnilor, acum 10 ani în Italia, eu sunt singur aici, familia mea în țară și așa mai departe. Vreau să vă spun un singur lucru. S-a scumpit pasta cu 10 centeze. 10 centi la 1 kilogram. A ieșit, deci s-a blocat Italia pentru 8 zile. După care, mă uitam în România, s-au distrus păduri, s-a distrus totul. Nimeni n-a ieșit în stradă, iese numai la comandă. Bun, asta ar fi un aspect. Pe urmă, facem atracție de ceea ce am spus acum. România este în situația în care este din cauza politicienilor foarte proști care îi avem, foarte slab pregătiți, numai amanți pe toate posturile din guvernul ăla. Nu pot să acces, deci o țară, orice țară din Europa, în afară de România, la politica bulgară, nu mă pricep, fiindcă nu m-am uitat niciodată, dar vreau să vă spun un lucru. În orice țară din Europa, dacă se întâmpla ce a făcut Daniel Constantin ăla când a ieșit afară atunci și a spus că laptele românesc sau vaca nebună, în chestiile alea, când aruncau oamenii tone de lapte pe câmpuri și pe garduri, sau când a ieșit, cum a vândut panorama aia de ministru, energia electrică. Nu, eu nu învinovățesc cine cumpără, cine a dat-o. Italienul. Pe cum să poate, aici erau împușcați, într-o altă țară erau împușcați oamenii ăștia. Mersi mult, Cătălin. Mersi mult, Cătălin. Bun, am deviat un pic de la... Nu, mersi frumos pentru telefon, că așteaptă foarte multă lume și dorește să intre în direct, mai ales că emisiunea este rar prinzi un om cum e profesorul Chirilă să-l aduci într-o emisiune de televiziune. Nici nu știu, e atât de minunat ce se întâmplă în emisiunea asta, încât nici nu știu de unde să o apuc și... Vă mai dau un amănunt. Vă rog frumos, hai spuneți lucruri... 4 ani... Vă rog eu, nu așteptați la mine, spuneți dumneavoastră lucruri importante. După 4 ani s-a dat o nouă hotărâre de guvern pe tema asta, în care concentrația de iod în sare a fost crescută de la 24 de micrograme la 42 de micrograme. Aproape că s-a dublat iodul. Și cu ce efecte, domnule profesor? N-am mai făcut statistica după încă 10 ani, dar putem să o facem pentru o altă emisiune. Putem să dăm și noi 5 minute niște sfaturi părinților cum să-și ferească copiii de cancer și de diabet? Vă rog eu frumos? Hai, vă ascultăm. Mare atenție cei de acasă. Încep cu ceva banal, dar extrem de important. Vă rog. Hidratare suficientă zilnic și în special dimineața,
A lua un pahar de apă de 300-400-500 de mililitri pentru un adult și un pahar mai mic pentru un copil este foarte important pentru că se deconcentrează umorile intoxicate de metabolismul nocturn. Cu asta trebuie început. După aceea, trebuie excluse alimentele rafinate din viața copilului și a omului. În traducere liberă, ce înseamnă traducere rafinate? libere înseamnă lapte praf, înseamnă zahăr alb, înseamnă sare extrafină, înseamnă NES, cafea obținută prin metoda NES, solubile, cafea solubilă. solubile, așa. Și laptele pasteurizat și UHT, la ce Și capitol laptele UHT, acum 23 de ani, cred că am fost la Paris la un congres, unde au venit primele lucrări despre laptele UHT, care, datorită temperaturii ultra înalte, că asta înseamnă ultra high temperature, proteinele din lapte se degradau și deveneau antigenice și creau alergii la copii. Un procent mare de alergii au apărut la lapte după ce s-a introdus tehnica UHT în industrializarea laptelui. Altceva. După aceea, trebuie zgârcenie mare la administrarea de antibiotice la copii. Copiii astăzi care vin la mine în cabinet îi văd că sunt polipragmatizați cu antibiotice. Dacă o mamă îi dă de 5-6 ori pe an antibiotice copilului, zice, dar e normal că atâta se dă. Deci, adică ce trebuie să facă? Să nu-i dea antibioticul, să vină mama să vă spună, păi mi-a omor copilul, se îmbolnăvește. Păi nu, că și Organizația Mondială a Sănătății a tras un semnal acum vreo 2-3 luni, spunând că în lume se consumă foarte multe antibiotice și se exagerează cu prescripția de antibiotice. Și ce trebuie să facă un copil, sau de fapt părinții copilului când e bolnav și îi se recomandă de către medicul de familie antibioticul? Ce trebuie? Îi spune, nu domne, mi-a spus mie Chiril la televizor și nu-i dau antibiotic? Păi trebuie să mai ceară o părere ca să procedăm. Păi uite, o cere acum. Alo, bună seara, domnul Chirilă. Avem un copil puțin bolnav și mi s-a recomandat să-i dau antibiotic. Ce fac? Nu, după ce-l văd. Nu așa. Nu, e important. A doua opinie. Tot Occidentul practică cu a doua opinie. Majoritatea părinților, domn profesor, nu au a doua opinie. Ei se duc la medicul lor, comunal sau orășenesc, da? Sau la medicul de familie și ăla îi spune, ia antibioticul ăsta. Și îl ia. Și îi se spune și la următoarea răceală și la următoarea infecție cât de mică e antibioticul ăsta. Și pe urmă vine domnul profesor Chirilă și spune, domne, luăm prea multe antibiotice. Ce ar trebui făcut dacă nu are a doua părere? Adică atunci când nu erau antibiotice, iau altfel întrebarea. Da. Cu ce se rezolva problema? Că astea nu sunt inventate cu 300 de ani. Da. Erau numai terapiile alternative pe vremea aceea. Adică? Extracte de plante, homeopatie, regimuri dietetice. Așa se trata lumea pe vremuri. Am înțeles. Dar pentru asta trebuie să meargă la un medic calificat. Dar probabil că ar trebui să, nu știu, părinții să se informeze, să se autoeduce și să nu ceară pentru orice mică răceală doctorului antibiotic, pentru că se întâmplă și fenomenul ăsta. Când ți-ai crescut băieții? Deci părinții pun presiuni asupra medicilor să dea antibiotic. Tu când ți-ai crescut băieții și făceau o gripuță, o răceală, nu te duceai la medic și îți dădea antibiotic? Eu am avut parte de un medic de familie încă de la bun început foarte deschis și era foarte aplicat în a-mi recomanda metode alternative de vindecare. Nu mi-a dat, copiii mei nu au luat niciodată antibiotic. Deci asta, n-au luat niciodată siropele sau antitermice și așa mai departe. Recunosc că și pe fimea a crescut-o, Dumnezeu să o odihnească, un medic fabulos, Lola, Dumnezeu să o odihnească, Lolita, un pediatru absolut fabuloasă, care spunea exact ca și noastră, ca și... Cred că fimea nu știu dacă a luat odată în viața ei sau de 2 ori, nu cred, antibiotic. În primul an de țară, slavă Domnului, a fost un copil sănătos. Al meu ca medic de țară, în primul an, acum 45 de ani, în prima zi am primit o pacientă, a plecat de la mine și a răspândit în sat, vorba, a venit un doctor nou, dar nu este bun. Că m-am dus și eu la el și nu mi-a dat și mie un antibiotic măcar. Să rămână, doamnă, sunteți în direct. Bună seara! Bună, Alina! Mă bucur tare mult că am intrat în legătură cu dumneavoastră. N-aș vrea să rețin timpul emisiunii pentru că sunt extrem de importante și prețioase informațiile pe care le obținem de la invitații dumneavoastră. În schimb, aș avea nevoie de informație. Una dintre fetițele mele, printre multiple alergii, are și o alergie la gluten. Și îi mai fac pâinică în casă din făină fără gluten. Făinuri alternative. Însă mi-a atras atenția o anumită informație pe care doamna Ster a spus-o legat de drojdie.
și aș vrea să ne dea mai multe detalii, dumneaei sau domnul Informația profesor o știu de la Chirilă. domnul profesor. Deci drojdia este făcută în România pe un pat de azot, care este foarte toxic. Ne poate spune dânsul mai multe. Mai tare un pic, domnul profesor, și vă ascultăm. Există două feluri de drojdie în România, în orice țară, de fapt. O drojdie convențională, care este crescută pe un pat de azot, adică exact ce am vorbit la începutul emisiunii, sărurile nitrice care dau cancer, etc., etc. Și există o drojdie bio, care este cu adevărat drojdie adevărată. Dar puteți făina respectivă fără gluten să o faceți și sub forma unor piadine, unor lipii, care nu au nevoie nici de drojdie bio, nici de drojdie convențională. Am înțeles. Altă întrebare de la alte spectatori, dacă avem în direct. Bună seara! De ce n-am? Nu sună lumea? Hai! Da, deschideți telefoanele. Da. Da, domnul profesor. Altceva important. Ce vi se pare? Asta am epuizat, dacă am epuizat... N-am epuizat. Sfaturile pentru părinți să-și țină departe copiii de boli cronice, boli asta grave. e foarte frumos spus, dar concret ce trebuie să facă? Părinții să țină departe copilul de boli? E frumos, sună bine. Deci concret ce trebuie să facă? Eu am observat că laptele pasteurizat, laptele din magazin este extrem de alergogen. Asta ar fi termenul, nu? Păi, dă niște, este alergogen din cauza a ceea ce ne-a povestit domnul Barbu. Dacă există o mică îndoială, laptele convențional din comerț, dacă iarna, când sunt vacile gestante, dacă într-adevăr este tot lapte natural sau are în el și lapte praf sau... Dom'le, lapte natural, adică lapte de la vacă, în România, cantitățile sunt extrem de mici. Brânza făcută din lapte, că acum devin eu conesorul, dar având în vedere că cel mai bun prieten al meu este crescător de vaci Holstein și a avut reprezentanță Holstein în România, adică ei l-au chemat atât de bun încât i-au zis, tu pui pe mașină Holstein.ro, da? Am învățat să fac diferența între ce înseamnă lapte și ce înseamnă produse aparent din lapte, una, și al doilea, ca să o luăm empiric, o brânză de vacă, dacă vreți să fie cât de cât legată de vacă și să aibă legătură cu laptele de vacă, trebuie să coste de la 200 300.000 de lei kilogramul în sus. Îmi spunea Costel Caraș, că despre ele vorba aici la emisiune, că mulți sunt prostiți. Bă, am luat de la ciobani, am luat de la sibieni, avea clop. Păi da, dar avea clop, dar stătea la etajul 2, în același bloc. Magazinul e jos, el stă la etajul 2, foarte puțină brânză, este brânză făcută pe bune, ca să nu mai zic că la laptele de capră e o tragedie, pentru că nici 10% nu are legătură cu capra. Da. Bună seara, sunteți în direct. La Târgu Mureș, bună seara. Bună seara, mă numesc Dolan. Bună seara. Mă numesc Dolan și vreau să spun următoarea propoziție. Sarea pe care se comercializează e o super afacere. În ce sens? E o clorură de natru, deci sarea se spală, devine o clorură de natru la care se adaugă iod. Sarea naturală, care prețul de cost e în jurul 0,35 de bani, nu este afacere. Și în toată treaba respectivă este o afacere. Și nu, deci Ministerul Sănătății este obligat să dea voie să se comercializeze și sare iodată. Deci, practic, nu știu cine ne oprește să se comercializeze, dar faptul că prețul de cost e 0,35 de bani, 0,65 de bani kilogramul și cealaltă sare care e iodată și care e o travă curată, e 2 lei, 3 lei și atunci diferența de preț face ca comerciantul să nu comercializeze sarea. Asta e o problemă. Mai tare, domnul profesor, că nu avem secrete. Spuneți tare. Prin lege. Profitul e de 6 ori, de 600% în cazul ăsta. Păi de 600% e profitul în cazul ăsta. Deci toată treaba e, și încă o problemă, populația nu este educată. Dacă îți vine cineva acasă și pui sare din aia brută, naturală, toată lumea se uită urât la tine că nu ești în trend cu lumea. Dar sarea pe care noi o avem în România are o vechime de cel puțin 30-40 de milioane de ani. Deci în timp ea s-a învechit. Sunt în sare o grămadă de substanțe care, naturale, proteine care cu timpul Mersi. Da. Mersi mult de tot. O să dăm, domnul profesor,
și am făcut o selecție din 7, 8, 9 surse, un un podium al celor mai sănătoase, sau zicem noi, dar să vă uitați pe ele, să ne confirmați dacă e așa, legume, fructe și cereale. Imediat o să-l prezentăm ca să știe lumea cum, nu contează, dar ce vrei tu, cereale, nu contează, alege și dă. Să le comentăm un pic pe repede, înainte ca oamenii să vadă cam cum stau lucrurile la capitolul fructe, legume și cereale. Primele 3 dă-le pe toate, să le vadă lumea. Deci, la cereale, domn profesor și Olivia, cele mai tari 3, cele mai bune, ci că ar fi germenii de grâu, și avem și informațiile nutriționale respective pentru acest gen de aliment. Scrie pe ecran: o lingură de germen de grâu asigură 7% din necesarul zilnic de magneziu, care previne apariția crampelor musculare. Conține vitamina E. O lingură de germen de grâu, conține 27 de calorii, 1 gram de grăsime și 1 gram de fibre. E corect? Pot să comentez? Vă rog. Nu recomand oamenilor sănătoși germen de grâu. Nici o civilizație nu scrie prin cărțile ei și nici animalele nu mănâncă germeni. Deci nu sunt buni. Am găsit ca germen de grâu, am găsit în cel puțin 6-7 surse ca fiind foarte, foarte buni. Dar pentru cine sunt buni? Sunt buni pentru oamenii cu anumite suferințe în mod temporar, o lună, 2. Pentru astenici, pentru anemici, pentru convalescenți, pentru cei de după operații slăbiți. În plus, orice germen este bănuit că datorită multiplicării de celule imense într-un ritm scurt, un ritm foarte alert, e vecin cu cancerul. Mai departe, deci germen de grâu pe l-am găsit, ca să vedeți cum stăm cu informațiile de pe online. Germen de grâu figura în cel puțin 6-7 topuri în primele 5. Lintea. Lintea e bună, domn profesor? Corectă. Una din cele mai bune. Una dintre cele mai bune. Lintea, oameni buni, conține așa: izoflavone, contribuie la prevenirea cancerului mamar. Fibre alimentare, previne apariția bolilor cardiovasculare. O cantitate impresionantă de proteine, 9 grame la jumătate de ceașcă de linte. O jumătate de ceașcă de linte conține 115 calorii, 0 grame grăsime și 8 grame fibre. Corect? Corect. Dintre toate leguminaceele, fasole, bob, mazăre, năut și linte, lintea e cea mai de calitate. Cu aia cu germeni de grâu m-ați dat peste cap. Jur că dacă n-am muncit la acest clasament de mi-au ieșit ochii, iar ăla cu germeni de grâu l-am găsit aproape în toate. Da. Mare atenție la ce spune domn profesor, nu la ce spun eu. Mai departe. E bună? Ok. E bună? E bună. Quinoa. Informații nutriționale. O jumătate de pahar de quinoa conține 5 grame proteine, o cantitate mai mare decât în alte cereale. Fier, riboflavon și magneziu. O jumătate de pahar conține 3... Poftim? Acum văd și eu. 318 calorii, 5 grame de grăsime și doar 5 grame de fibre, corect? E corect. Deci e în regulă, da. Mai departe, hai repede înainte, Alexandre. Iată la afinele sunt regine la fructe, e bine? Foarte bine. Pe bune? Foarte bine. Afinele până dacă sunt de pădure și nu de cultură. Afine... Păi da, păi de ce? Stați un pic, domne, pe ele de cultură ce au? Păi dacă le stropește cu insecticide, dacă le pune azot la rădăcină. Păi ce am făcut atunci dacă... Păi toate sunt de cultură, domn profesor. Nu, în piață se găsesc afine de pădure. Se găsesc afine de pădure într-o cantitate atât de mare încât după 2 zile nu mai ai niciun pic. Da, dar mă tem că cererea nu este nici ea foarte mare. Păi spune de ce, Olivia, pentru că lumea nu știe ce minunăție reprezintă toate fructele de pădure, mure, frage, afine. Absolut. Da? Bun. Deci, oameni buni, aș ști ce conțin. Afinele este regină din punctul meu de vedere. Mai departe, la fructe, caisa. Bine? E bine. E bine, zice domnul profesor. Beta-caroten? Nestropită. Nu mai băgați de astea, domnul profesor, că îmi stricați emisiunea. Păi de unde crezi că scrie îți vând caise stropite? Și la țară au început cum se cheamă, să se dedea la fapte de astea perverse, țăranii, cum spune, lasă-mă că am luat de la țărani. Și țăranii au început să le stropească. Dar se cunosc cele stropite. Cum? Cele stropite se cunosc. După? Nu, deci când le vezi pe tarabă, în piață, îți dai seama că sunt stropite. După ce? Asta zic. Asta spun, că există niște... Păi spune-mi ceva, dacă știi. Foarte simplu. Se cunosc, domn profesor? Deci, da, se cunosc. Eu nu le recunosc. Nici eu nu le recunosc. Eu le recunosc. Ster. Ia zi, Ster, după ce cunoști tu caisa stropită? Deci, în primul rând, nu trebuie să fie egale. În al doilea rând, ele trebuie să fie parfumate și dulci. Dacă nu sunt parfumate, înseamnă că au fost stimulate să crească mult mai repede și nu au avut răgaz să capete. Bine. Mai trebuie să aibă urme. Dacă sunt egale și foarte cu aspect de plastic. La tine foarte tare. Acum vrei să mă duc cu șuberul în piață să măsor caisa dacă e egală. Deci mă tem că nu ai cum să mănânci sănătos dacă nu te aprovizionezi. Am auzit, Alexandre. De la producători. Puțin, nu? Că întreabă regia, a sunat
A sunat deja președintele României, a sunat patronul meu, a sunat prim-ministru vine acum la mănăstire, toată lumea a sunat. Vă întreabă lumea, Hrișca, cum e? Foarte bună. Pe bune? Se cheamă în Rusia aliment strategic pentru armata. Pe bune vorbim? Sovietică, da. Păi spuneți două vorbe de Hrișca, că eu chiar nu știam. Conține substanțe destul de apropiate cu grâu. Deși nu e din aceeași familie, clasă taxonomică. Și cum o mănânci, sub ce formă? Fierbe. Se fierbe. Da. Și iese ca un fel de colivă. Da, ca un Dar grâu nu are fiert. gluten. Da. Cu atât mai Și bine. n-are gluten. Da. Deci e bună Hrișca. E foarte bună. Domnul Iohannis, domnul Grindeanu, patronul, toată lumea, Hrișca minunată. Caisele a spus că e bun, mai departe, Alexandre. Lămâia, bine? Foarte bine. Foarte bine. Numai că am auzit că au apărut acum la supermarketuri niște lămâi și scrie pe pungă a nu se consuma coaja deoarece conține două substanțe periculoase pentru om. Pe bune? Așa mi-a spus o doctoriță. E adevărat, dar au apărut și la supermarket lămâi pe care scrie această coajă nu a fost tratată cu nimic. Lămâile acestea nu au deci coaja fiecare tratată. și-a de care vrea, cam asta vrea să spună. E important să te informezi Eu nu înainte pot să să cred, cumperi acum, pe orice. bune, mi-ați umblat la setări, mi-ați umblat la reglajul fin. Există lămâi în comerț, uite la asta nu m-am uitat niciodată, pe care scrie nu folosiți coaja că conține două belele? Da, gospodinele folosesc coaja La rasă o în radă prăjituri. prăjituri, Da. Și o avertizează pe cumpărătoare să nu folosească Adică, coajă. spectatori, vă rog frumos, atenție mare, scrie Alexandre pe banda galbenă, atenție la coaja de lămâie, unele lămâi sunt toxice, coaja e toxică. Acum am aflat și eu în emisiunea aceasta, și de la Ster, și de la domn profesor. Deci coaja pe care o folosesc româncele noastre la prăjituri, o rad, la unele lămâi nu trebuie folosită, conține două substanțe periculoase. Ne-am dat dracu, Doamne iartă-mă. Lămâia conține vitamine. Bine, acum nu mai e nevoie să spun, lămâia e așa. Și hai să trecem repede la ultimul capitol. La legume. Ceapa e bună? Corectă. E corect, da? Da. Mâncăm ceapă la greu, e bine? E bine. E bine. Conține, ați văzut ce conține, protejează împotriva cancerului, un puternic antioxidant natural, e adevărat? Da. Conține vitaminele A, B, C, E, sodiu, potasiu, calciu, iod, pe bune așa ceva și eu Iod mănânc. natural, foarte diferit de cel din Da, sarea iodul natural, iodată. bineînțeles. Un pahar cu ceapă tocată conține 61 de calorii, 0 grame grăsime și 3 grame de fibre. Mai departe. Roșiile, bine? Bine, conțin licopen, ia uite-l primul acolo. Licopen. Dar spuneți-mi acum, roșiile alea de vindă până Turcia, Siria, Republica nu știu care, și care sunt o frumusețe, le tai, n-au niciun miros, le guști, n-au niciun gust, de zici că te-a părăsit gustul și mirosul te-au părăsit. Alea sunt roșii? Nu. Păi și atunci? Nu vorbim despre acelea. Dar despre care vorbim, domn profesor? Vorbim de roșiile care apar în piață în sezon. Pe celelalte nu le consum. Uite Deci- că există roșii pe lume. Păi stai mai puțin, până că când nu e vine adevărat. sezonul lor. Olivia, ne sar în cap oamenii care au solarii. Îi scot la solarii roșii toată iarna, toată toamna, toată primăvara. Da, nu numai asta, dar vreau să spun românilor că există sau exista o sămânță de roșii românești, românească. Puteți să uitați, credeți-mă. Nu mai există. Am verificat. Cred că mai există la Institutul de Cercetări de la Buzău. La institutul ăla există, știți cum? E aproape criogenat. Există, aveți dreptate, numai că nu se folosesc decât într-o proporție de 0,01% la raportat la câte roșii se fac în România. N-au nicio legătură. Sămânța e din Olanda, din Bulgaria. Bulgarii au tratat sămânța și au făcut-o un fel de inginerie genetică. Nu mai e treaba aia că bulgarii sunt grădinarii Europei. Nu, e o prosteală. Bulgarii, acum știind că sunt grădinarii Europei, fac legume aproape din mase plastice, din pungi. Da, știu că am telefon imediat, după roșii, favoritul meu. Favoritul meu, ăsta e al meu. Corect. Ăsta mâncaia și gurița lui, usturoiul, o să fac o emisiune, jur. Eu sunt fan, mă declar fan național, fan unic, fan planetar, interstelar al usturoiului. Este minune de la Dumnezeu. Știți că sunt zone în America unde s-a discutat, dacă nu cumva s-a și pus în practică interzicerea prin lege a cultivării usturoiului? Vă spun eu. În nu știu care state din cele 50. Da, de ce? Pentru că va fi tratat într-un viitor foarte apropiat ca plantă medicinală și dată numai cu rețetă. Cum e? Ca la cannabis. Ca la cannabis. Da. Usturoiul, oameni buni, vă promit, fac emisiune specială pentru usturoi, că e favoritul meu, anticancerigen, conține componente de sulf, scade colesterolul, luptă împotriva bolilor rele, hipertensiunea arterială este moartea, o omoară, o ucide, reduce riscul de apariție pentru cancer la stomac și cancer de colon. Un cățel de usturoi are 4 calorii, un cățel, 0 grăsime și 0 fibră alimentară. Da. E în regulă cu usturoiul, domn profesor? Este, are și efecte antibiotice, conține o substanță numită alicină care
E ca un antibiotic natural. Da, bună seara, sunteți în direct. Alo? Bună seara, cum o cheamă pe doamna? Silvia, ești în direct. Alo? Da? Bună seara, domn profesor. Nu, eu nu sunt profesor, profesorul este, imediat vi-l arăt, acesta e profesor. Profesor, nu mi ajută. În imagine. Ce vreau să vă spun, nu vă rețin mult. Glicemia mea nu se scade de la 230. Glucometrul îmi spune că este în limite normale. Nu mănânc pe zi, fructe mănânc. Legume mai puțin pentru că sunt toxice. Pâine mănânc foarte puțin, în contextul că și pâinea conține sare. Deci pe mâncare nu pun. Care e întrebarea? Întrebarea este, am făcut și o glicemie glucozinată, este 9. Cum pot să o scad? Ce pot să mănânc? Doamna doctor îmi spune să mănânc și carbohidrați. Carbohidrați începând însemnând pâine. Pâine dacă doctor. Mănânc îmi crește glicemia. Cartofi, doamnă, dacă mănânc... probabil că faceți unele greșeli în dietă. Deci eu am bolnavi care ani de zile, 10-20 de ani, când debutează un diabet, reușesc să-și-l țină în frâu numai prin dietă. Da, domnul doctor, ce să mâncăm? Pe scurt, că sunt... Da, e o întrebare. Da, dietă, dar ce anume? Faci o recomandare femeii. Sau trebuie neapărat după ce vede doctorul? Păi da, trebuie văzut bolnavul cu toate obiceiurile lui. Și adică nu poți face o recomandare generalistă. Generală la televizor. Deci eu vă spun ce am mâncat ieri. Ciorbiță de legume, de dimineață ceai nedulcit. Doamnă scumpă, mulțumesc mult pentru telefon. Am mai spus în emisiune, nu facem consultații televizate. Nu, că așa fiecare om din România ar profita de vizita profesorului și am dat fiecare analizele, le-am dat pe formă electronică și citim hemoleucograma și o interpretăm la televizor. Nu ăsta e scopul emisiunii. Dane, salut, ești în direct. Bună seara. Bună. Eu vreau să vă mulțumesc frumos pentru emisiune, să salut pe doamna, să salut pe domnul profesor. Să știe foarte clar că alimentația e în strânsă legătură cu medicația. Vedeam la noastră că de ce flor și iod. Florul se spune că are proprietatea de a prosti, probabil și de asta să punem pasta de dinți. Copiii trebuie să primească Zimaflor, tot pentru că are flor. Doamna știe foarte bine ce vorbește, care a invitat în cersul Olivia, domn profesor la fel. Sunt foarte mulți oameni care intră și nu știu de fapt că într-adevăr alimentația este cea mai mare problemă și constituie sursa principală de boală, indiferent dacă vorbim de diabet, indiferent dacă vorbim de cancer. De asta există și statistica asta destul de alarmantă la momentul ăsta, vis-a-vis de creșterea acestor boli care sunt strict legate de alimentație. Sunt convins că domn profesor și doamna Olivia știu mult mai multe de atât, dar pentru că lupta e cu o forță nevăzută, nu pot spune mai mult. Da, mersi mult, Dane. Mersi mult, Dane. Există un oraș în Germania unde apa este tratată cu flor. Orașul acesta are cu 10% mai mulți bolnavi de cancer decât orașele vecine. Mulțumesc foarte mult pentru informația asta stupefiantă și ea. Revenim după 2 minute 3 de publicitate. Sunați-vă prietenii, vecinii și rudele, chiar merită. Audio Nova. Auzi tot. Nu pierzi nimic. Te iubesc, bunicule. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Stăpâne, stăpâne! Răsare soarele! Trebuie să te ascunzi! Vin turiștii! Ha, ha, ha! Mai bine ascunde mezelurile astea! Da, stăpâne! Uite acolo le ascund! Cele mai gustoase mezeluri sunt cele mai curate. De aceea la Cristim ne concentrăm doar pe produs. Încearcă noile rețete fără gluten, fără amidon, fără soia, fără coloranți sintetici și fără potențiator de gust. Caută noua etichetă curată de la Cristim. Toyota Hybrid schimbă aerul orașului tău. Înlocuiește-ți vechea mașină cu Yaris Hybrid
Acum ai avantaj client de până la 3.800 euro doar prin programul Rabla. Să tunzi iarba cu o motocoasă Stihl este o activitate atât de simplă și de plăcută, încât nici nu-ți dai seama când ai ieșit terminat de cosit în propria grădină. Noroc cu peluza vecinilor. Motocoasele Stihl. Nici o grădină nu e prea mare. Între 5 aprilie și 30 iunie la distribuitorii autorizați Stihl ai modelul FS55 de la 899 de lei. Detalii pe stihl.ro. Aparițiile impecabile îți pot abăte de cap, dar Avon Perfect Limat îți îmbracă buzele într-o atingere catifelată. Ai la dispoziție 18 nuanțe cu efect mat și formulă hidratantă. Când vine vorba de curățarea împrejurimilor casei, știi pe cine te poți baza. Setări super versatile, reglare digitală a presiunii, pistol revoluționar cu display LCD. Descoperă noile curățitoare cu apă sub presiune Full Control Plus de la Kärcher. Kärcher makes a difference. Eu sunt o bacterie bună din microflora ta intestinală. Noi te ajutăm să ai o digestie echilibrată. Dar atunci când numărul nostru scade, pot să apară disconfortul abdominal, diarea sau constipația. Iar eu sunt bacteria din Linex Forte. Semănăm ca două picături de apă. Linex Forte cu dublă acțiune. Bacterii benefice, similare cu cele din microflora ta intestinală și fibre prebiotice pentru un efect de durată. Alege un simbiotic modern, eficient cu o singură administrare pe zi. Linex Forte. Protejează-ți echilibrul florei intestinale. Linex. Un produs Sandoz. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Meridian Ocazie. Avem sute de vehicule, o gamă variată de modele în 4 locații din București. Verificăm starea tehnică a mașinilor și kilometrajul. Oferim garanție de până la 12 luni. Meridian Ocazie. Mașini de calitate. Ziua de salariu poate fi și ziua în care, pentru prima dată, tu îl surprinzi pe tatăl tău cu un cadou. Când ai un card de salariu cu opțiunile pe care ți le dorești, te bucuri liniștit de momentele care contează. Alege unul dintre pachetele Alpha Salary și bucură-te de recompense în programul Alpha Shop. Alpha Bank. Evoluăm împreună. Fiorel, nu vrei și altceva pe lângă salam? Muștar? N-ai vrea și cu o decapotabilă? Ce zici de un decor idilic? Sau poate vrei cu un dragon? Cu aurora boreală? Sau cu muzică electronică? Nu mai bine cu disco ball? Sau așa? Sau cu... Nu. Mie îmi place simplu. Salamul de casă extra de la Meda merge cu orice. Dar merge simplu. Pentru un păr fără mătreață, aleg doar șamponul pentru bărbați numărul 1 în lume. Șamponul Clear Man. Pentru un păr curat și fără mătreață. Acesta este statuul unui bărbat puternic. Șamponul Clear Man. Viața nu trebuie să fie o luptă. Lasă unele griji în urmă. Prostamol 1. O capsulă zilnic la aceeași oră și poți controla problemele urinare cauzate de adenomul de prostată. Peste 80% din deciziile medicale sunt bazate pe rezultatele analizelor de laborator. Știm că vă preocupă sănătatea întregii familii. Noi, la Clinica Sante, vă putem ajuta prin experiență și calitatea serviciilor. Veniți acum în Clinica Sante, cereți cardul de fidelitate și beneficiați de reduceri. Noi vă garantăm calitate, prețuri corecte, respect. End of Spring Sale e aici cu cele mai mari reduceri de primăvară pentru toate produsele. Intră acum în aplicația mobilă și pe fashiondays.ro. Livrarea și returul sunt gratuite. Fashion Days. Audio Nova. Cu noi auzi perfect. Acesta este un dispozitiv medical. Citiți cu atenție prospectul. Astăzi, de la ora 20, premierul României, Sorin Grindeanu,
dă note propriilor miniștri, despre performanțe și eșecuri, despre o posibilă remaniere. Există sau nu o relație tensionată cu PSD și cu președintele Dragnea? Află răspunsul în ediție specială, Dosar de politiciani cu Silviu Mănăstire, astăzi la ora 20. Ne-am întors în transmisie directă, o prelegere superbă în pauza publicitară despre miere și despre mierea din Biblie. Este foarte frumos. Pe mine mă miră, profesorul este fascinant în pauză. În timpul emisiunii este foarte temător, nu înțeleg de ce. De ce nu spuneți minunățiile astea pe post? Mă rog, eu o să fac altfel data viitoare când vă invit. Înregistrez pauzele fără să vă spun și imediat când intrăm în direct difuzez materialul din pauză în care îi povesteați Oliviei Ister niște minunății despre miere. Apropo, să știți că mierea, oameni buni, nu aveți voie să o puneți în ceai, în cafea sau Fierbinte, da. Sau cum? La cuptor? Da, sau la cuptor. Ce se întâmplă? Spuneți-le celor de acasă ce îi spuneți Oliviei Ister, de parcă facem emisiunea pe... Olivia îi spunem, avem tot timpul. Ia spuneți, ce se întâmplă cu mierea în ceai, în cafea? Mierea încălzită, indiferent că e în ceai, în cafea, în cuptor, prăjituri. Că eu când le spun mamelor să nu mai facă prăjituri cu zahăr, zice, dar atunci cu ce să fac prăjiturile? Sigur, răspunsul este să nu faci prăjituri, dar totuși, dacă așa, mierea degajă o substanță numită furfurol, care este toxică. Ea reprezintă un indicator de îmbătrânire a mierii, adică ori ai o miere de 10 ani, undeva în pod, în pivniță, unde o ai, ori o încălzești o jumătate de oră la cuptor, tot atâta furfurol degajă. Și e cancerigen, în ce știu eu, e puternică? Spune că e toxic, Bine, da. Deci mierea în ceai, domn profesor, mierea în cafea, mierea în prăjituri la cuptor, exact. E toxică. Mierea în ceai cald, mierea în cafea fierbinte. Da, bravo, precizare corectă. Mierea în lichide fierbinți, ca și mierea la cuptor, e toxică. Dar altfel, mierea este glucidul ideal. Și mereu dădeam exemplu și la studenți și la conferințe, dacă îi pui unui copil în față o farfurie cu zahăr, el mănâncă și nu se oprește, și dacă îi pui o farfurie cu miere, mănâncă și se oprește. După 2, 3, 4 lingurițe nu mai poate. De ce? Pentru că omul nu are senzori gustativi pentru zahăr, dar are pentru miere, care îi dictează când să se oprească. Dar zahărul are calorii goale, cum se spune, da? Da, calorii oarbe, da, sau... Goale, da. Da, goale. Și atunci nu se declanșează sentimentul de sațietate, pentru că organismul nu simte că s-a hrănit. Și apropo de gustul acesta, Olivia, e un exemplu care îl dau mereu la părinți, la conferințe. Am avut un copil la cabinet care, de la naștere, a mâncat numai un anumit tip de iaurt. Un iaurt prost. Nu avem voie să-i spunem numele, dar cu multe euri în el, cu așa. Și copilul a făcut o alergie la iaurt. I-am spus bunicii să-i facă un iaurt în casă și bunica m-a sunat după 3 zile și mi-a spus, domnul doctor, nepoțelul meu, după ce a gustat din iaurtul de casă, m-a întrebat ce este acesta. Deci el nu a mai recunoscut alimentul natural, datorită pervertirii senzorilor gustativi pe altceva. Și pervertirea asta are loc practic în toate... Și are consecințe. Și consecințe, dar foarte se regăsește la orice aliment pe care noi îl mâncăm greșit, acum. Sau tratat la începutul emisiunii a spus că făina albă are o problemă majoră și 80% din 90%, nici nu știu cât la sută din tot ce este pastă făinoasă sau pâine e cu făină de asta. Așa este. Are o problemă majoră pentru că ea este tot un glucid rafinat. Ea conține predominant amidon. Motivul pentru care zicea Olivia că nu mănâncă pâine. Și amidonul e un glucid rafinat. Este... Și nu e bun? Păi nu e bun. Dacă v-ar da, deci, doamna, numai amidon să... Ca să fiu un pic mai plastic, așa, pe gustul emisiunii. Amidonul e cel cu care femeile pe vremuri apretau hainele. Imaginează-ți că același amidon ajunge în intestine. Da. Hai să mai luăm un telefon în direct, probabil ultimul din emisiune, că ne apropiem de final. Bună seara, sunteți în direct. Salut, Mircea. Alo? Bună seara, domnul Barbu. Bună seara. Întrebare pentru domnul profesor. Avem un sugar de 2 luni. Este recomandat să-i dăm completare ceiuți?
La 2 luni încă nu se impune asta și nu uitați că ceaiul nu este un aliment. Ceaiul este o substanță terapeutică. Dacă are copilul ceva, dacă are diaree, colici, atunci îi dați. Deci nu este recomandat completare. Nu este necesar. Dar să nu uitați, după 3-4 luni încolo, că ființa umană bea și apă. Majoritatea mamelor uită să dea apă copiilor. Deci completarea este numai laptele praf. Dacă nu are sânul suficient. Dar nu, fără lapte praf. Păi și dacă sânul nu este suficient, ce îi putem da? Căutați un medic de familie sau pediatru ca pe vremuri să vă învețe de la 3 luni încolo să-i dați lapte natural de vacă, diluat cu mucilagiu de orez, așa cum se făcea pe vremuri, sute, mii de ani. Da, mulțumim mult de tot, domnul profesor. Foarte tare asta cu laptele de vacă amestecat cu mucilagiu. Am și uitat că asta era o rețetă cu care au crescut copiii la țară. Da, așa este. Așa este. Uite, chiar am uitat să spun în emisiune, să-mi aduce aminte că dacă mai facem emisiuni de astea, mai spuneți o dată că e foarte important pentru nou-născuți. E foarte important. Pentru nou-născuți, laptele matern este ideal și până la 3-4 luni, când poate începe diversificarea, așa începea pe vremuri. Acum am văzut că medicii tineri au fost învățați să înceapă la 6 luni diversificarea. Nu știm de ce. Probabil femeia spunea un caz destul de des întâlnit, acela în care lactația e insuficientă și... Trebuie făcut ceva. Deci, medicii bătrâni știu, medicii tineri n-au fost învățați că mucilagiul de orez este o completare benefică la laptele de vacă degresat până când copilul ajunge la perioada diversificării. Lapte de vacă degresat. Da. Deci nu lapte de vacă ca atare mulți. Da, exact. Nu, la început nu. Are 2-3 luni copilul. E prea... Laptele e prea gras. Prea gras pentru el. Da. Ce sfat le mai dăm pe final de emisiune părinților ca nutriția copilului să fie cea dorită, în afară de ce am spus până acum? Foarte mulți copii merg la școală cu un pachetel cu mezeluri. Bine ar fi să dispară acest obicei. Mezelurile conțin, pe lângă calitatea îndoielnică a cărnii, pe lângă faptul că doar un procent de 60, 70, 80% din mezel este carne, uneori și mai puțin, mult mai puțin, mai conțin și niște săruri nitrice aproape asemănătoare cu cele din pământ, care se pun să îngrașe pământul, plantele și care știm, sunt atâtea dovezi că sunt cancerigene. Deci aceste săruri nitrice sunt cele care dau culoarea salamului sau mezelurilor în roz și în combinație cu proteinele din carne, la pH-ul acid al stomacului, se transformă într-o substanță numită dimetilnitrozamină, care se folosește și în laboratoarele de oncologie experimentală pentru a provoca un cancer la animalul de experiență. Aș avea și o curiozitate, domnul profesor, că tot pomenați de pachetelul pentru școală. Vreau să vă întreb ce părere aveți despre programul Cornul și laptele? Ce părere aveți despre combinarea unor carbohidrați rafinați cu un lapte, o proteină animală procesată termic prin pasteurizare? Păi, în primul rând, ce calități nutritive are un corn din făină albă și cu amelioratori cu aditivi în el? Așa. Și răspunsul pe șleau ar fi? Așa. Nu. Iar laptele, dacă e așa din comerț și dacă o parte din el a fost făcut pe scaunul pe care stai dumneata acum... A fost făcut lapte în direct la masa asta, așa este. Acum înțeleg, domnul profesor, de ce multe guvernări v-au vrut capul. Abia acum înțeleg. Păi dacă le spuneți adevărul despre proiectul Laptele și Cornul, s-a terminat. Oameni buni, aceasta a fost ediția de azi. Urmează premierul Grindeanu în direct cu Silviu Mănăstire peste câteva minute. Deci o emisiune extrem de importantă. Noi ne revedem mâine la ora 18. Toate cele bune!